Podcastul verii. Dragoș Cârneci sparge toate miturile. Stresul nu există. Ăsta e un film din capul nostru. Tot e un film din capul nostru. Cum ai zis tu, Vlad, cum o să fie astăzi? O să fie bubuială, Dragoș. O să ne doară creierul și astăzi, pentru că astăzi nu o să vă spunem încă o dată cum funcționează creierul. Suntem deja la a patra întâlnire cu Dragoș Cârneci. Am mai făcut-o deja înainte. Și asta trebuie să vorbim despre ceva mult mai important. Pentru cei care nu știu cine este Dragoș Cârneci, bine ai revenit, Dragoș. Bine, v-am găsit oricum primele 3 au fost de încălzire. Eu mi-am luat blue screen de la prima întâlnire, așa că, dar, încă o dată, pentru cine nu știe, vă încurajez să vă uitați înainte. Aici o să intru direct în pâine, pentru că aș vrea ca următorul timp, tot timpul pe care tu poți să ne pui astăzi aici la dispoziție în fața acestei comunități, să-l folosim ca să răspundem la o temă și la o teorie pe care o să o arunc aici, mi-am dat-o înainte, nu primește nimeni întrebările înainte, nici măcar Dragoș. Am zis că de asta vii. Dar nu primește de la nimeni întrebări. Tu nu? Nu e niciun fan să primească întrebările. Perfect. Pentru că teoria pe care o am, și vreau să mi-o invalidez dacă nu este reală, este că civilizația umană, dacă este să se stingă într-un fel sau altul, nu se va întâmpla în mijlocul unei explozii. Se va întâmpla cu un scâncet. Ca o pisică care face miau și se stinge. Pentru că am început poate un pic abrupt, dar teza este asta. Un creier obosit, stresat și singur predă controlul deciziei. Asta am învățat-o de la tine. Ok. Problema este că fix în momentul ăsta avem la G7 nu mai avem 7 puteri mondiale. Avem 7+3. Altman, Hassabis și Amodei au fost primiți într-o sală și au stat de vorbă cu liderii planetei de la egal la egal. Deci, dacă numărăm 7 țări plus 3 superputeri, suntem într-un fel de G10. Da, e un nou decatlon. Da. Și atunci, avem un creier pe care pe de o parte este la limită, am constatat asta și în discuțiile noastre anterioare, încă o dată, trebuie să insist, vedeți episoadele anterioare, 228, 231, 309. Astea sunt episoadele în care ne-am mai vorbit despre cum funcționează creierul, de ce reacționăm, cum reacționăm și cum ajungem la depresie, la oboseală și așa mai departe. Am explicat inclusiv chestii ciudate de genul cum că nu avem o cameră de filmat, realitatea, avem o mașină de Inventat realitatea. Așa că încercăm să inventăm cât mai puțin și încercăm să fim cât se poate de pragmatici pentru cei care ne urmăresc. Așadar, începem direct? Bun. 50% din români reclamă o problemă psihoemoțională în ultimul an. 89% nu au fost niciodată la psiholog. Intuiesc corect că suntem la un punct de rupere? Nu cred. Noi am fost toată istoria noastră la diverse ipotetice puncte de rupere și ne-am descurcat foarte bine. Românii nu sunt dramatici. Sunt doar buni de gură. Dar nu trăiesc dramatismul altor popoare, nu știu, ca rușii sau altele, care chiar suferă până în profunzime. Românii sunt destul de superficiali, cu mici excepții, bineînțeles. Dar tot timpul tot pe șmechereală și cumva au reușit să fenteze orice fel de chestie care a venit peste ei. Și sunt convins că la fel, cred că vor face la fel și cu AI-ul și cu orice. Deci suntem talentați la șmechereală. Suntem foarte, foarte buni la a sabota orice fel de tentativă de control. Deci eu cred că și dacă ar veni rușii peste noi, au plecat după câteva luni pentru că n-a reușit să facă absolut nimic. E cam bancul ăla cu 2 bile. Da, exact. Cu ăla s-a pierdut și s-a stricat. Pe scurt, un cercetător român a fost lăsat într-o încăpere cu 2 bile. O încăpere etașă. Au venit după jumătate de oră, bilele nu mai erau acolo. Ce s-a întâmplat? Au spus cei care organizau testul. Nu știu, una s-a stricat și una s-a pierdut. 2 bile de oțel. Deci cam așa suntem. Tare mi-e teamă că într-o fabrică din România s-a întâmplat asta. Eu cred că suntem pe tot timpul. Pe mama când a plecat de la fabrică după Revoluție, a întrebat-o directorul ăla comunist acolo, zice, dar tu ai, mama era șefă la magazia de piese de tractoare. Și zicea, dar tu ai acasă un tractor în șură, nu? Și mama a avut așa un moment de,
Nu. Și ce ai făcut până acum? Nu ți-ai făcut un tractor? Credeam că ai deja 3. Directorul fabricii. Deci da, România. Bun. Acum, asta totuși cu șmechereala. Faptul că noi facem chestia asta, avem în spate istorie cu fanarioți, cu turci, cu ruși, cu comuniști, Austrieci, cu austrieci. care au cucerit Craiov, ăsta, cum se cheamă, Dolju, Tultenia. Știi? Prin secolul, nu mai știu care, 18 sau anul ăsta. N-au lăsat nicio urmă acolo. Da, pentru că după număr, nu mai știu cât, zeci de ani, au plecat singuri, pentru că nu puteau strânge niciun fel de taxe. Când ei aflau că vine ăștia cu taxele, fugeau toți. Și după, nu mai știu exact, știu istoricii exact povestea, că după câți ani, au trebuit să decide că se pleacă de acolo, pentru că costea prea mult administrația și, de fapt, nu putea scoate absolut de câștig din chestia respectivă. Deci oltenii când veneau austriecii să le ia taxele, erau în Anglia. Acum hai să devenim un pic concreți. M-am încălzit deja. Ne-am încălzit bine, am început bine. La român șmecheria este un mod natural de funcționare, un mecanism de coping sau este o dovadă de inteligență? De adaptare. Am fost tot timpul un popor care nu era o mare putere, tot timpul vândea alții peste noi și ne-am prins la un moment dat că cel mai bun mod de a face față este în felul ăsta, să fugim, să sabotăm, să ne ascundem, să zicem ca ei, să facem ca noi. Și cam asta este. Dar, în același timp, eu s-am mult și m-am gândit, sunt multe chestii în ziua de astăzi care se trag din poveștile astea istorice. De la cum ne purtăm în trafic și până la religiozitate. Declarată. Mă rog, nu neapărat declarată, gândește că dacă tu trăiești sute de ani într-un context care tot timpul vine alții peste tine și tu trebuie să, nu știu, renunți la tot ce ai, să-ți pierzi partenerii în familie, să-ți pierzi bunurile, ce te ține cât de cât în control? Numai ideea că cineva de sus te ajută. Altfel nu ai niciun fel de instrument ca să poți să faci față lucrurilor sărac, fără să nebunești. Okay. De-aia e așa de puternică probabil la român chestia cu religia, pentru că a fost timp de 100 de ani singurul lucru care în cap lor părea că îi ajută. Asta cu religiozitatea, eu cred că ar trebui să o translatăm un pic la spiritualitate, pentru că am făcut un interviu zilele trecute cu Guru Dev la București, care a umplut sala Palatului aproape. Și o să zic, mulți artiști români au o problemă să umple sala Palatului, nu știu că tu ai zis de Guru Dev, Nu. dar niște mii de români au plătit bilet. Mm. Și asta este un guru indian care vine și vorbește despre cum să respiri. Nu, asta e important cu respiri, la aia sunt de acord cu Guru Dev. La capitolul ăsta și eu. Dar asta spun că la capitolul spiritualitate, românii nu sunt, deși se declară peste 90% ortodoxi. Știu că nu sunt incompatibile, dar nu sunt nici 100% compatibile să fii creștin ortodox și să iei sfaturi de spiritualitate de la un budist. Nu știi, bancurile alea clasice, cu ăsta, budistul, cu care mai era? Evreu, mi se pare, și cu românul, știi, care se aruncă de la nu știu ce etaj și prin puterea credinței să încerce să scape, știi, și știi, nu știi. Nu știu, asta nu știu. Ala cu bilele la și... E cunoscut, știi că primul se aruncă, mi se pare, ăsta, budistul și și încetinește, ajunge cu mine jos, știi? Și a levita până jos. Da, exact. Și următorul este, nu mai știu, care el începe cu rugăciunile, cu Allah, nu știu ce, bum, și se face praf, știi? Încă unul, și bum, ultimul român, știi? Te aruncă și începe Tatăl nostru care și bum, Adaptabilitate. exact. Deci eu am zis inteligență și tu ai spus imediat adaptabilitate. Da, pentru că inteligența e un concept filozofic. Nu se știe măcar acum științific ce e inteligență. Ca și cu personalitatea. Ajung la concluzia că, de fapt, tot ceva este ba inteligență, ba personalitate, știi? Trebuie să vă avertizez că Dragoș mai are câteva idei din astea ciudate pe care unii oameni din știință la care ridică sprâncena, dar nimeni nu-l contrazice factual. Pentru că tu ne-ai mai spus în alte episoade anterioare că nu crezi în conceptul de IQ. IQ. Nu am spus eu primul chestia asta. Inclusiv unul dintre cei care a inventat în anii 70, 60-70 psihologia cognitivă, un fel de părinte al cognitivismului, se spune că de fapt e o chestie culturală. Asta cu IQ este o cutumă culturală, nu este ceva real. Și atunci nu putem să le mai zicem oamenilor că sunt proști. Și asta cu prostie, tot așa vine din negura timpului, e o etichetă. E foarte greu să-i spui omului ce este, că automat e un pattern decupat dintr-o foarte complexă realitate.
fiecare dintre noi este o combinație enormă de chestii, multe dintre ele inconstante și câteva constante. Dar de ce facem cu ea în care n-ai încredere nici măcar să țină ușa închisă? Păi eu aș spune să nu ai nimeni încredere. O să ai încredere pentru anumite chestii. Tu în mine ai avea încredere să conduc un avion? Sau să mă bag cu un rechin? Nu. Da, să duci vacile, aș avea încredere. Nu știu, poate nici măcar n-am făcut chestia vreodată. Deci ai Am încredere zic că îți place cu grădinăritul, cu astea. cu gătitul mai degrabă decât cu grădinăritul. Dar poți să spui că ai încredere în cineva când l-ai văzut cum performează o vreme pe niște domenii. Adică pe domeniile alea, da, ai încredere. Dar nu înseamnă că automat dacă pe ălea e bun, pe orice e bun. Deci, Dar noi tindem să sigur generalizăm. că nu putem să facem diferența Ar între fi foarte oameni? riscant. Și mai ales când nu suntem constanți. Noi dacă am avut, nu știu, o perioadă bună sau o perioadă proastă, ne comportăm altfel. Vedem altfel, ne amintim altfel, luăm decizii altfel. Nu suntem deloc constanți. Noi avem impresia că avea un fir roșu care ne leagă tot timpul de azi prezentul cu adolescența, cu copilăria și așa mai departe. Nu e deloc așa. Păi și atunci cum mai recrutăm? Asta e o întrebare foarte bună și dacă răspunzi vă supăra foarte mulți. Știu că tu mai vorbești și prin companii și trebuie să le mai răspunzi și la întrebări de genul ăsta. Cum găsim oameni potriviți? Că dacă poți să iau pe oricine de pe stradă, Îi pui să facă ce vrei să facă tine în companie, dar îi pui să facă, nu îi întrebi. Nu îi întrebi, îi pui să facă. Sunt teste de simulări de business în care trebuie să fie cât mai realistă chestia respectivă, încă să intre în jocul respectiv ok, și să se exprime așa cum se exprimă el. ok. Nu prin interviuri sau prin teste de personalitate sau de inteligență. Ai test de cunoștințe care trebuie să răspundă că știe procedura cu tare sau limba cu tare și așa mai departe și când e vorba de niște deprinderi sau abilități, îl pui să facă pe cineva în fața lui cum se vinde, cum se răspunde la un client nemulțumit, cum se ia o decizie, cum conduci un grup spre o chestie. Dar îl pui să facă. Cred că de-aia sunt România așa de bună la chestia asta, că sunt flexibili la genul ăsta de comportament. După ce au depășit granița dincolo, devin cetățeni europeni. Doar Da. când vine România, ei sunt români. Dar dincolo de granițe sunt... Sunt foarte contextuali. Dar Corect. ai un lucru bun să fii contextual, să nu că ești flexibil. Unul care e tot timpul așa, deja e patologie, știi? Nu, trebuie să fii foarte adaptat la contextul din jurul tău. Mhm. Și tot timpul să rămâi updatat cu contextul. Flexibil și șmecher. Da. Să vezi ce e în spatele la chestia cu tare. Cine e în spatele la cu tare? Ca să zic mai bine. Mai românez, dar nu cunosc. Mai exact. Bun. Cu toate astea mă întorc, ai zis o chestie interesantă legată de trafic. Că nu suntem aceeași persoană tot timpul și că chestia asta se vede și în trafic. Eu văd mai mult ca niciodată, văd oameni neatenți. Neatenția e altceva decât lipsa de inteligență, dar cu toate astea mă întreb, oameni care își permit mașini atât de scumpe, nu-și dau seama că merg pe două benzi și că riscă să facă accident atât de des, mai ales în ultima perioadă. Încă o dată, mă întorc la chestia asta. Eu observ că suntem într-o zeamă din asta de incertitudine, de cortizol. Notăm cu toții într-o piscină foarte mare de nesiguranță. Și toți o simt la fel. Nesiguranța asta e o chestie care o construiește creierul. Și ăia care merg pe două benzi și vorbesc la telefon și mănâncă cu cealaltă mână, nu cred că le construiește genul ăsta de livrabil creierul lor. Dar nu cred că vrea niciunul dintre ei să moară. Și totuși chestia aia nu poate să meargă de multe ori. Tu nu poți să faci de multe ori chestia aia. Nu faci până odată. Exact. Mai rău e când mor alții din cauza lor. Mi se pare mie atunci că oamenii sunt mai neatenți ca niciodată? Să știi că asta e o chestie, chiar și eu mi-am pus întrebarea asta, că mi și-am și pus de foarte mult întrebarea asta pe la diverse interviuri, special la televizor. Mai întâi e stereotipul că social media ne mănâncă atenție. După care, pe chestia asta, chiar s-au făcut niște studii. Mi se pare că nu mai știu dacă în State sau în Marea Britanie, chiar acum recent. Și pe adolescenți, pe elevi, s-au test de atenție. Și nu a reieșit că ar fi mai mici scorurile la atenție decât generațiile trecute. Dar asta e o întrebare foarte dificil de răspuns la ea. Adică eu pot să o fac, dar ne trebuie câteva minute bune ca să înțelegem ce e atenție. Că nu avem atenție propriu-zis. Asta e o etichetă ca și inteligența și personalitatea și alte gândirea și alte asemenea concepte care sunt din filozofia veche, nu din ce face creierul. Deci, Trebuie să-mi explici asta. atenția sunt de predicții. Adică creierul tot timpul face predicții privind ce urmează să se întâmple din secunda următoare până la nivel de 10 de secunde, minute și așa mai departe, sau mâine. Pentru că el are un delay în a percepe realitatea și nu își permite ca să aștepte ca să vină peste realitate. Plus că vine pe canale diferite realitatea, adică pe simțuri diferite ajunge cu viteză diferită în creier informația.
ar fi un haos dacă ar prelua așa. Deci, practic, are o singură variantă. Încearcă cumva să genereze secunda următoare a realității conform cu ce a fost până acum, într-o manieră probabilistică, și în timpul ăla să calculeze cum e de fapt realitatea și să o ajusteze editând-o ca să vină pe toate canalele pe aceeași lungime. Noi nu vedem prezentul. Noi facem o combinație între ce a fost în trecut proiectat în viitor și apoi din nou comparat cu deja trecutul. Știi? Și livrat în capul nostru. Ei, dar aia se întâmplă când e vorba de secunda următoare. Și noi numim popular chestia asta vedere, dacă e pe băz, de exemplu, sau percepție în general. Cea mai simplă formă de cogniție. Da? Pentru că vederea e cea mai rapidă. Exact. Dar uneori nu putem să comparăm imediat predicția cu realitatea. Trebuie să câteva secunde sau minute. Până urmează să ne întâlnim cu acea realitate. Și această monitorizare a predicției, până putem să o verificăm, o numim popular atenție. Atenție susținută sau voluntară sau vigilență și așa mai departe. Okay. Dar e practic același proces, dar dus mai lung în timp. Oricum, tot ce face creierul e același modul, dar repetat pe distanțe temporale diferite. Pe care face efortul să le sincronizeze cât poate. Da, cât poate și cumva să le unească între ele. Care era pragul ăla de la care începi să auzi diferența între faptul că a tras cu arma și auzi glonțul? Câte secunde? Nu mai știu exact. Dar din câte mi-aduc aminte, depășește o secundă și ceva. Deci dacă ăla a tras, trebuie să fie mare distanța între momentul tragerii și în care auzi ca să-ți dai seama că există o diferență. De cele mai multe ori, creierul elimină distanța asta și ți le prinde simultan, deși ele nu sunt niciodată simultane. Da, ideea este că cât timp tu monitorizezi predicția 10 de secunde, numim atenție popular chestia respectivă, nu ai neapărat o mare problemă dacă prin jur nu sunt și alte chestii distractoare. Și a distractoare depinde de care distractoare sunt. Dacă sunt chestii neutre care nu contează foarte mult, nu e așa mare problemă ca să monitorizezi mai departe predicția. Okay. Dacă sunt chestii care tu ai învățat deja că pot fi atractive, dintr-un punct sau altul de vedere, atunci ai o problemă. Mai pe limba românească. Dacă tu de asta lângă tine, cu notificări activate, știi, cling, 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 și tu cu ce asociezi asta? Păi iară mă caută cineva, iară mi-a dat un like cineva, sau un share, sau apare o poză, sau whatever ce, știi? Ai sursă de recompense, de dopamină. Da? Și atunci am o mare problemă să monitorizez mai departe predicția mea până se validează dacă în jurul meu sunt asemenea surse de dopamină. Asta, de fapt, s-a întâmplat cu adolescenții. Pentru că viitorul și prezentul nu mai sunt suficient de interesante. Da, pentru că pentru orice fel de chestie în viață, noi am învățat că trebuie să te lupți și nu e să obții. Pe când ăstea nu te lupți, ele vin peste tine. Și după doar click și o vezi. Știi? Și asta, practic, ne-a sabotat capacitatea asta. Dar din ce am mai învățat, inclusiv de la tine, momentul de recompensă nu este după ce am văzut, este înainte să apăs. E și. Dar rush-ul ăla cel mai mare este când anticipezi o recompensă sau când vine pe neașteptate o recompensă. Ding, nu știi când vine. Da, dar știi că poate să vină. Și când vine, bâng, și în momentul ăla se dă reset. Cred că dacă am putea să programăm un sistem de notificări care să vină la oră fixă, creierul deja ar ști exact. Dar nu mai e recompensator. Și nu mai e recompensă acolo. Am putea face experimentul ăsta, să spui niște timere. Eu am văzut asta la un amic. Pane, cu care mai lucrăm. Dar devine un task ăla. O să vezi televiții. Da. Știi? Deci, când îi sună telefonul, ăsta nu mai are nicio reacție. Și zic, vezi că sună telefonul? Zice, nu, că știu ce, e o alarmă, mi-am pus eu o alarmă. Păi și vezi că sună acolo? Zice, da, știu, e ora la care să plec acasă. Dar nu mai creează nicio reacție, pentru că știe că urmează să vină. Deci, notificarea pe care o aștepți este fără recompensă. Dacă e neașteptată, e recompensă, vine dopamina și atunci îți distrage atenția de la prezent și viitor. Exact. Deci, fantastic. Problema nu e de atenție în sine, adică de acea monitorizare continuă a predicțiilor. Și ce se întâmplă cu asta dacă în jurul tău știi că sunt potențiale surse de recompensă. Și practic social media aia a făcut. Și tehnologia în general aia a făcut. Ne-a sabotat. Creează surse mai scurte, exact. mai rapide. Adică de ce să aștept eu până se confirmă o predicție mea când eu am tot timpul în jurul meu posibile surse de recompensă. Exact. Validări surprinzătoare și plăcute. Da, exact. Tu ai spus în episodul 309 cum decide creierul de fapt. Emoție, predicție, scurtături și stresul taie gândirea câțiva pași mai încolo. Deci adăugăm la partea de recompensă de care mi-ai spus faptul că eu nu sunt atent la prezent și la viitorul imediat, chiar dacă sunt la volan, pentru că condusul este plictisitor, știu exact ce se va întâmpla. O să stau. O să fie aglomerat. O să-mi fie cald, nu o să-mi fie. Dar chestia asta, mai interesantă. Și atunci am distrage atenția,
mai există și această componentă de stres care se adaugă, care ne taie gândirea din viitor. Cum face stresul să-mi taie mie gândirea? Pentru că, o dată, îmi lipsește recompensa că dacă conduc bine, la sfârșit mă așteaptă un comitet surprinzător de aplaudaci, sau felicitări, ai parcat bine la bordură, n-ai julit, asta primește o floricică, sau ia o ciocolățică că ai condus fără riscuri azi. Stresul, de fapt, nu e stres. El provine dintr-un lucru bun. Adică e generat în creier dintr-un sistem de optimizare a comportamentului. Noi, când am făcut ceva nou, pentru prima dată sau la început, când s-a finalizat, automat, creierul face un fel de summarizing la chestia respectivă și își dă seama cât de bine ai făcut, cum ai fi putut să faci, cum să faci în viitor, dacă te laudă sau nu din chestia respectivă. Și tu o trăiești de multe ori emoțional această evaluare. Ok. Ok? În varianta optimă, ai analizat, ai tras concluzia și te-ai oprit și te la următorul pas. Dar nu le-a dus la fel. Mai ales dacă trage concluzia că putea fi mult mai bine. Adică nu prea ți-a ieșit chestia respectivă. Unii, pe această eroare negativă în predicție, devin foarte sensibili, foarte afectați. Și mecanismul de optimizare, scenarii contrafactuale și proiectări în viitor și mai departe, devine foarte, foarte activ și numim chestia ruminație. Și toți stăm și ne bruiem cu propriile noastre optimizări. Ruminație. Ruminație, da. Știu de cine vorbești. Practic, în copilărie, când ești foarte maleabil, tu ai luat 9 la școală și în loc să primești recompense, ți-a spus să puteam și mai bine. E și asta. Dar nu neapărat, pentru că sunt convins că acest sistem exista înainte că există 9 la școală sau școală. Noi avem un creier foarte vechi. Hai să zic o chestie. Caza e recentă, știi, și mi-a venit acum în cap. Noi am învățat cu toții că avem un centru al memoriei și învățării în creier numit hipocamp. De la hipocampus, în limba greacă, înseamnă călțul de mare. Pentru că pe vremuri unul a rămas fără hipocamp, că i-a scos, că avea un focar epileptic acolo și nu mai știa cine este și ce viață a avut. Și brusc, revoluție, am găsit centrul învățării și memorie. De fapt nu e deloc așa. Dar oricum, sunt studii care arată că hipocampul, prin conexiuni cu alte zone ale creierului, învață contextual inclusiv temperatura. Și dacă ți-a fost într-un, nu știu, nu ca aici la tine, dar în altă parte unde a fost foarte frig, un laborator, să zicem, el a învățat ce ai văzut acolo, dar a învățat și ce temperatură a fost acolo, cât a fost frig. Și dacă, nu știu, peste o săptămână te întorci acolo și știi că urmează ca să ajungi din nou acolo, încă de pe drum îți crește temperatura corpului ca să te adapteze la unde ajungi. Adică într-un spațiu răcoros. Și a fost întrebat, ok, dar eu avem haine. Da, acest mecanism este cu mult înainte ca să existe haine. Așa e și la șoareci. Creierul nostru este foarte vechi și practic sunt straturi adăugate de la un animal la altul, cum ar veni. Și același sistem, de exemplu, care inițial se ocupa doar de a regla echilibrul corpului acelei ființe, prin două chestii, prin ce se cheamă metabolism și prin stres oxidativ. Deci cortizol și glucide și lipide. Trebuia cumva să regleze chestiile astea și prin acțiune. Adică, ok, dacă nu mai avem energie, păi căutăm energie, adică apa, da? Mâncăm. Sau dacă ceva ne stresează, trebuie să fugim de chestia respectivă. Da? Și a început să exploreze. Dacă se exploreze, trebuie să și țină minte ce obține pe unde explorează. Și dacă a fost ceva valoros pe unde a explorat, să ține minte locația respectivă. Și a apărut învățarea pe același sistem de reglare a homeostaziei prin metabolism și evitarea stresului oxidativ. Apoi s-a dat stratul următor. Nu numai că poate să exploreze, să țină minte unde găsește chestii importante ca să te poate căuta din nou, dar poate să facă și optimizări când stă pe loc. Adică să te gândească cum a fost în trecut, ce să facă în viitor. Asta în versiunea 1.0. În 2.0 poate să facă variante cum ar fi putut să fie în trecut și n-a fost și cum să fie în mai multe variante în viitor. Adică ce noi numim, de exemplu, gândire, planificare, imaginație, reamintire și alte asemenea concepte. Nu decât dezvoltări ale același mecanism de menținere a homeostaziei prin evitarea stresului și obținerea de energie. Dar lucrurile astea nu se pot întâmpla când ești sătul. Trebuie să fii un pic... Da. Pentru că atunci când ești sătul, homeostazia ta este ok. Și nu se justifică, chiar e contraindicat să mănânci energie cu acțiuni, că tu ești în echilibru. Adică, de exemplu, tu nu o să faci ceva cât timp tot ce îi trebuie corpului ai deja.
și asociem asta conștient cu o stare de calm, relaxare, satisfacție. Nu-ți vine ca să o strici, în mod normal. Dacă chiar vine, nu e ok ceva în reglajele astea, în setting. Deci, tu stai cât timp ai totul, la nivel de lichide, la nivel de alimente, la nivel de temperatură, totul e perfect, tu stai. Stai și ai starea perfectă. Numai că nu poți sta mereu în starea respectivă. Te apucă foamea sau setea. Din momentul ăla apare un mic deranj al homeostaziei și apare o primă acțiune. Mă duc la frigider. Înțelegi? Ca să se întâmple orice fel de acțiune, trebuie să existe deja un dezechilibru al homeostaziei sau să anticipezi că, uite, de regulă pe la ora să mă apucă foamea. Pentru că obiectul evoluției umane este să fii maximum de leneș posibil. Adică să-ți conservi energia. Eu Da. iar dau exemplu cu leu, că cea mai mare parte a zilei doarme. Și e mai leu. Și își mănâncă energia numai când e musai. Adică când e vorba să facă, să împerecheze, să bate cu alt leu. Nici măcar la vânătoare nu prea se bagă. De la aici. Deci el știe pentru ce are voie să mănânce energia. Și rest și o conservă. Și nu doar leu. Toate mamiferele au tendința de a-și conserva la maxim energia. Mai puțin pui. Dar la fel și bărbații. Da. Care trebuie să funcționeze în burst de energie. Da, pentru că sunt foarte competitivi, care nu să mă și foarte agresivi. Dar ea numai când au un oponent în față. Pentru că un bărbat singur e alt animal. Da. Dar Un bărbat sătul este alt animal. da. Un bărbat flămând este un alt animal. Un bărbat în gașcă, un bărbat cu o femeie, În alte contexte e alt animal. alt animal. Cu totul. Absolut. Deci, îl vezi pe, nu știu, Basilică, la job, cu alți oponenți, care e în concurență în percepția lui. E foarte, foarte agresiv și foarte vocal și așa mai departe. Și când ajunge acasă, când e doar el cu nevasta și doi copii, stă cu bani la televizor și își tace din gură. Își conservă energia. Acolo nu mai are nimic de câștigat, de dovedit. Okay? E alt context. Deci de-aia bărbații au o funcționare diferită față de femei la capitolul ăsta și trebuie să-și conserve energia când se simt în siguranță și sunt sătui. Da, exact. Tot în control, nu fac decât să mică bateria. Deci de-aia taci din gură. De-aia ești chill. Da. De fapt, atunci când vrei să fii chill, de fapt te pregătești pentru următoarea ta provocare. Tu, oricum, el știe, cred eu, cam când urmează următoarea provocare și cam câtă baterie mai ai tu pe fund și trebuie încărcată. Și îți minimalizează toate acțiunile în așa fel încât să fii pe modul de încărcare, de recharging. Și încete să rămâi flămând. Și la propriu și la figurat. Ca să faci acțiuni din ce în ce mai performante și să ai asta de optimizare tot timpul și de monitorizare tot timpul, trebuie să fii flămând. Și de o vreme flămând. Atunci, în loc să fii flămând, dacă ești deja sătul, o să înlocuiești foamea cu altceva. Orice fel de, cum să spun, lucru pe care ți-l dorești. E foamea, libere, știi? De-aia copiii care au avut de toate în copilărie, adolescență, să nu te aștepți să facă performanță decât din greșeală ulterior. Că n-au de ce. Nu și-au calibrat creierul ca să obțină chestii în condiții dificile. Și asta o spune doctorul în neuroștiință, în condițiile în care psihologii spun deja de ani de zile că la copii trebuie să creăm frustrare pentru că doar frustrarea structurează. La copii, la sportivi, la oricine. Frustrarea structurează. Clorin Dedi de-aia a ajuns numărul 1 în lume din cauza celor frustrări din bazinul de la Dinamo. Da, trebuie ceva să te motiveze în a face ceva. Știi? Altfel, fără să simți nevoia de a te regla, de a obține un lucru foarte mare dorință, tu nu vei face nimic. Că așa suntem setați. De aia nu e corect. Noi românii trebuie să fim cei mai tari de pe planetă atunci. Nu e corect să dăm vina pe AI că devenim noi leneși. Pe creierul nostru să dăm vina, pentru că dacă ceva ne oferă măcar iluzia, informație, explicație, răspunsuri în general pe zero efort, evident că creierul va specula chestia respectivă. Că asta își dorește. Da, dar cu toate astea, românii mei se comportă de parcă nu mai văd câțiva pași mai încolo. Și tu spui așa, că stresul taie gândirea din viitor. Și atunci, de unde vine lipsa asta de proiect? Ne întoarcem la povestea aia cu invadatorii. Sunt multe studii care arată că, de exemplu, stresul social îți marchează expresia genelor. Și această marcare a expresiei genelor se transmite câteva generații. La animale e o chestie adaptativă treaba asta. Adică dacă, nu știu, în pădurea aia sunt mulți stresori, când se naște puiul trebuie să fie pregătit
să facă față la ce stresor. Sau experimentul cu maimuțele cu banana. Sau așa. E epigenetică se cheamă chestia asta. Ei, la animale e scurtă diferent distanța de când face puiul părintele până ce puiul matur în pădure. La oameni nu e așa. Pentru că nouă ne-au fost marcate aceste gene de sute de ani de invadatori. 7 generații. Exact. Deci automat, ce înseamnă chestia asta? Tu devii mult mai competitiv, mai agresiv, mai individualist. Chiar ești setat când găsești mâncare să pui una pe toată, când mănânci să depui mai ușor mâncare în centura abdominală, pentru că toate astea sunt adaptări la un mediu plin de provocări, de stres. Inclusiv comportament devine mai impulsiv în a obține ceva. Mhm. Ceea se vede și în trafic și nu numai la ăia care conduc, ci la cei care sunt pietoni. De câte ori îi vezi că se pune roșu și trec mai departe? Că, ca să te oprești dintr-o acțiune, consumă efort, să știi. Da. Cel mai ușor este să continui acțiunea, nu să oprești acțiunea. Da. Ori, această chestie de a te controla, de a te opri din ceea ce faci, la noi nu merge Pentru că- corect. Pentru că sunt multe explicații posibile. Nu s-au făcut studii de tipul ăsta pe genele românilor, sunt explicații potențiale. Dar acest trecut al nostru în care a trebuit cumva să facem față mereu la provocări, nerespectând niciun fel de invadator, niciun fel de regulă impusă. Nici măcar respectarea propriilor neamuri. Da. Deci noi suntem de genul perfect, nu doar românii. Gândește-te și la alte popoare care, la fel, la ele acasă e varză, tot e praf, și când merg în America, fac de regulă performanță în IT sau alte științe. Țări din sudul Asiei, de exemplu, nu? Le știi. Dacă mergi acolo, mai bine să nu mergi acolo. Dar ăia care pleacă de acolo și ajung în laboratoarele din vestul Europei sau din America, ăia sunt cei mai căutați, că se zice ai muncitori. Și le merge mintea, sunt la dracu de șmecheri. Foarte mult merg în IT pe chestia respectivă. Pentru că lipsa soluției te obligă să devii creativ și să cauți soluția. Absolut. Și sunt câteva chestii în creierul nostru care răspund de asta. Se cheamă, eu aș nume funcție executivă, care are mai multe componente. Și una dintre ele se cheamă flexibilitate cognitivă. Asta stă în spatele a rezolva probleme, a te gândi ce în mintea altora, a-i manipula pe alții, a fi creativ. Toate acestea sunt, practic, diverse livrabile aceleiași componente de flexibilitate cognitivă. Dar românii cred că sunt foarte buni la chestia asta. Se vede de sus până jos. Dar cu cât sunt mai flexibili, cât trec de pragul de sus, deja dăunează pe altă parte. Știi? Adică sunt foarte inconstanți. Ok. Că nu sunt buni la menține mereu aceeași chestie. La un moment dat, bum! S-ar pe altceva. Și asta e o chestie interesantă. Cred că am avut o discuție, nu mai știu în care dintre interviuri, cred în al doilea sau al treilea, în care același gen de comportament aparent inexplicabil s-a observat la computere. Alea vechi, în anii 70-80. 70 mi se pare că era. E o celebră chestie asta. Unii trebuiau să dea un program foarte simpluț pe care să-l îndeplinească un computer, în care regula era să coloreze niște pătrate după o anumită regulă. Aia din stânga, pauză, aia din dreapta, iară colorat. În sus, iară colorat, în jos, iară colorat. E un fel de cruce, cum ar veni și cu un spațiu mic necolorat în mijloc. Și să respecte mereu patternul ăsta. Dar colora niște pătrate după o regulă. Foarte simplu, a dracu de simplu, copilăresc. Și nu mai știu care era motivația. Văd cum se respectă acele algoritmi, știi? Și la un moment dat, din greșeală, cineva a plecat în concediu și a lăsat să meargă. Și s-a întors după mai mult timp. Și s-a speriat ce a găsit. Că la început erau exact regulile aia aplicate în știu câte ori, după care a luat o razna și să halucineze. Și a ajuns la chestii naibii de sofisticate. Arată ca un fel de mileu, așa. Sau un fel de, cum sunt aici? Sau ca o mandală. Exact, ceva în genul ăsta, știi? Care au fost spontan la un moment dat generate de către computer, care nu s-a mai întors la regula inițială, a început să halucineze. Spontan. Da. Ideea ține mai degrabă de informație decât de o formă biologică non-biologică. Cum e și în genetică cu mutațiile. Ele apar spontan. Da. Știi? Și apar nu că neapărat ai garanția că fac bun la ceva. E just in case. Nu se știe niciodată. Și după aia natura selectează. Exact. Care a supraviețuit pe baza acelei mutații devine noul fond genetic. Da, absolut.
Până la următoarea provocare când ea se face de reset. Deci de-aia bărbatul român este leneș acasă, are probabil un pic de burtă că stochează energie, îi sare muștarul dacă e băgat într-o situație stresantă, Mhm. destul de repede și devine un pic agresiv. Pe la petreceri plânge de dorul familiei. Și cu cât anticipează că are nevoie de mai multă energie ca să facă față la provocări, îl enervează când cineva îl bruiază să-și încarce bateria pe chestii neimportante. Da. Știi, gen copilul acasă sau nevasta sau soacra sau mai știu eu ce, știi? El e în modul de încărcare și aia nu contează, nu are miză. De unde și hitul acela, mă pusei lungit în pat. Super hit. Deocamdată mi-ai demontat tot conceptul de stres. Stresul e o construcție ca și restul realității. O face Tu creierul. zici că e stres, că stresul e un construct. Da. Dar mă duc la doctor și îmi zice că ai cortizolul ridicat și după aia ai în diabet și românii sunt printre cei mai stresați, zic psihologii și psihoterapeuții. Ei declară la interviu chestia asta. Mint, li se pare, sunt șmecheri sau pur și simplu este o psihoză, este o percepție în asta generalizată că am fi cu toții stresați. Mi se pare? E un stres, dar nu este stresul altor popoare care se sinucid de drame. Noi suntem de care fac scandal. Dar e un nivel superficial de stres. Pe Dar există nivel superficial de stres? Da, da. Adică nu e unul care să ducă neapărat, decât la foarte puțin, cum să zic, în depresie cronică sau în suicid. Știi? E mai degrabă, cum ai spus tu, că fac scandal din orice, se ceartă cu oricine. Asta te se vadă Bag picioarele și- speranță de viață mai redusă. Că accidentele cardiovasculare în România totuși sunt la cote record. Dar nu-i doar pe bază de stres, e bază de alimentație prostească, în mare parte. Știi? Adică la noi cultura asta culturală de a mânca cât putem și gras dacă se poate și dulce dacă se poate, asta e o chestie foarte importantă ca sursă de... Am simțit aseară în grădină aromă de grătar la 11 fără 10. Un român de-al meu băga puternic. Da, și mai gândește că carbohidrații au rol antistres. Adică ei nu neapărat mănâncă de foame. Ei mănâncă de stres. Și e suficient un grătar și o bere și o prăjitură sau, mă rog, nu dau nume, ca să-și rezolve nivelul de stres până a doua zi. Așa se reglează ei. Că de fapt de ele cumperi. Da. Că dacă ai vrea doar să te hrănești, ai băga în tine poți să mănânci și verzituri. Este o chestie, noi suntem singura specie care gătește. Singura specie care gătește. Noi nu mâncăm ca să ne hrănim. Pentru energia a fost pe vremuri. Acum noi mâncăm ca să ne exprimăm cultural, să impresionăm pe alții, să ne facem de lucru în bucătărie, să scăpăm de stres, să ne mutăm gândurile în altă parte, să facem dezvoltare personală prin arte culinară și uite așa, știi? Să nu le spui asta femeilor, că o să zică, păi nu mai trebuie să mai gătim, că multe în ele o fac ca pe un task, ca pe o corvoadă. De multe ori și mâncarea arată că a fost un task sau o corvoadă, adică nu e de foarte bună calitate. Și în general în România asta cu gătitul e prin suprafierbere și supraprăjire și totul e așa o ciormoală, știi? Orice mănânci o chestie, o cremă, așa, știi? Și ce-o fi fost asta, știi? Nu știi, ciorbă, supă, tocăniță. Unul nu poți să știi care e diferența. Absolut. Ciorbă și o tocăniță. Am mâncat eu o chestie la ciorbărie, îi zicea, nu știu cum, borgoci, nu era nici gulaș, nu era nici ciorbă, nu era nici tocană. Bă, dar bun a fost. Aia contează. Și dacă nu-i pui multă sare, știi? Și atunci devine bună. De ce cred că ține eu borcanul ăla de chili acolo? Aia salvează orice, știi? Sarea și ketchup-ul. Sunt două chestii. Când am fost în Africa cu gașca, avea la el prietenul nostru David Neșu un borcan cu îndugea italienească. E o chestie foarte puțin cărnat, cu foarte mult ardei iute. Nu trebuie să iei mult. Eu am pus chestia aia pe orice. Ai te drughează. Da? Înseamnă că eu sunt dependent. Zim. Nu știa chestia asta? Capsaicina? Da. Pentru că automat orice chestie care e foarte, foarte iute declanșează endorfine ca să-ți calmeze durerea. Perfect. Și te droghezi cu el. Știi? Dacă e așa, eu sunt din grupul de dependenți de sriracha. Da, și eu la fel. Deci eu mănânc sriracha clar pe burgă și pe alte chestii. Și Da. tabasco și alte... Da. Sriracha deja eu pun ca în loc de ketchup. Da, și eu la fel. Nu pun ketchup, mănâncă fiica mea ketchup, eu mănânc sriracha. Dar avea David o din asta din Carolina Reaper.
Ăla e next level. Dacă te lua Milion Scoville, eu zic că acolo, abia acolo se separă băieții de bărbați. Dar nu mai simți gustul mâncării, nu mai simți nimic. Da, ce plăcere. Și la fine spui, am mai scăpat încă o dată. Și fii atent, gândește-te la o chestie. Că mâncarea aia proastă nu mai contează. Dacă ai pus în ea exact. ardei iute. Ăla e salvatorul. Ăla salvează orice? Da. În Africa a salvat o săptămână de mâncare proastă. Da, e bine să timp la tine o de aia și că știi igienic. Corect. E pachetul de survival. M-am mai liniștit. Nu mai sunt așa stresat. E prima dată când avem o discuție și nu sunt stresat după jumătate de oră, ba chiar sunt bine dispus. Ai venit cu o altă strategie data asta. Vede că ești român. Și te-ai adaptat. Podcastul Verii. Dragoș Cârneci sparge toate miturile. Stresul nu există. Ăsta e un film din capul nostru. Tot e un film din capul nostru. Noi dăm vina pe Matrix, că noi suntem parte păpuși dintr-un Matrix. Nu, Matrix-ul e în capul nostru tot timpul. Atunci trebuie să o dăm înapoi. Uite ce a zis eu despre tine. Că Mă bârfește ea, așa? te-ai bărfit. E atât de multe informații în discuțiile cu Dragoș Cârneci încât le-am băgat într-un corp de antrenament. Dacă vreți, vă fac acces la toată baza mea de date, pentru că am vrut să găsesc ce am vorbit deja, ca să nu le repet. Există și AI hater? O, da. Oh, da, ok. Nu se numește hater, se numește adversarial. Aha. Deci, când vorbim totuși despre stres, el este legat direct de manipulare. Și în perioada asta, percepția mea, și nu doar a mea, este că asistăm la foarte multă manipulare. România este un teren foarte fertil pentru manipulare. Când vorbim despre frică, conspirații, polarizare, încă din episodul 228, Dragoș Cârneci zice așa: stresații cred în conspirații, nu proștii. Da. Deci ai nevoie de stres ca să începi să crezi tâmpenii. Lipsă de control. Asta e chestia. Când n-ai controlul, n-ai predictibilitate, n-ai explicație. Chestia asta e ce numim popular stres. Deși și asta e o chestie culturală, pentru că stresul inițial a plecat de la cum răspundea o celulă la chestii din afară. Stres celular, știi? Și practic Hans Selye aia a descoperit. Cum răspunde celula la un stres din jurul ei, știi? Apoi a fost importată povestea asta în psihologie ca fiind stresul din partea lui șeful sau al lumii din jur, știi? Și el este stresul cognitiv sau emoțional. Asta a fost ulterior prin anii 70 la Zaros. Dar practic sunt niște importuri forțate. Nu știu cum să pun chestia asta cât mai simplu. Ajută-o tu. Reformulez întrebarea. Este conspiraționismul atunci un simptom de creier supra-solicitat, adică stresat? Tu mi-ai spus că nu până acum. Dar nu e nici măcar o problemă de inteligență? Nu, e o problemă de lipsă de control. Deci când nu poți să se întâmplă ceva în jurul tău și nu se poți explica, nu poți predice și nu poți să o controlezi prin ceea ce faci, atunci apare sentimentul ăsta de stres și în momentul ăla, pe lângă sentimentul de stres pe care îl ai, apar și alte chestii la pachet. Cum ar fi, de exemplu, tendința de a-ți reechilibra stresul agățându-te de teoria conspirației, de superstiții sau de religii. Sau de mesaje populiste. Vine câte un salvator care rezolvă toată povestea. Deci, teoria ta atunci stă foarte bine în picioare dacă mă uit la, de fiecare dată, argumentul. Cu toți oamenii care am vorbit despre subiectul ăsta este răspunsul care e? Întotdeauna, educație, educație. În cazul ăsta, educația nu trebuie să te facă neprost, trebuie doar să te informeze suficient. Da. Nu de educația rezolvă chestia asta. Experiența ta de viață rezolvă chestia asta. Adică trebuie să înveți să te confunzi cu cât mai multe chestii ca să înveți cum poți să obții controlul în situații care par de necontrolat. Și școala ar trebui să fie o scurtătură pentru asta. Educația este o scurtătură Să pentru înveți experiența de viață. Exact. Abilități, nu cunoștințe. Oricum nu poți cunoaște totul. E așa de multă informație încât e imposibil. Dar trebuie să înveți cum poți să obține să rezolvi o situație. Asta e cheia interviului. Dacă vrei să rămâi cu ceva și ai treabă și ești ocupat, dă o pauză, rămâi cu ideea asta și te întorci după aia. Deci nu te duci la școală ca să înveți chestii, ci să dobândești abilități. Da. Abilitățile te vor ajuta. Cum să te descurci într-o situație nouă, inedită, care nu seamănă cu alta, nedestulă informație. Așa nu o să mai fii stresat și dacă nu o să mai fii stresat, nu o să mai poți să fii așa ușor manipulat. Exact. Băi, e prea simplu. Principiile sunt simple. Aplicarea lor depinde de la om la om. Fantastic. Dar, din punctul de vedere, eu am mai tot spus chestia asta, învățământul actualmente este tot la nivel de domnul Trandafir. Într-o epocă a AI-ului, adică e o chestie penibil.
Când Este motivul pentru care eu mut copilul de la școala actuală. Pentru că nici nu dobândesc aceste abilități de care vorbești tu. Partea de cunoștințe nu mă mai interesează, dar intelectualul pe vremuri era ăla care avea cât de cât ceva școală, adică știa matematică, citi, scrie și ceva. avea în cap informație. Da, ceva informație. Dar câtă informație exista în secolul XVIII sau XIX? Foarte puțin. Foarte puțină. La ora actuală este imposibil, nu că pentru un copil, pentru mine este imposibil să știu tot ce există în neuroștiințe. Nu se poate chestia asta. Corect. Dar ești nevoie de ea, de ajute. Cu atât mai mult despre alte chestii în jurul nostru. Deci nu neapărat să știi totul e un obiectiv. E imposibil obiectivul ăla. Ci să știi într-o situație anume cum poți să obții informație reliable. Într-un timp rezonabil și cu un efort rezonabil. Aia trebuie să mergi școala. Dar dacă eu un alt bărbat de vârsta ta și îl pun în aceeași încăpere cu tine, nu va fi în stare să-mi răspundă la 99 din întrebările la care tu ai răspuns deja. Pentru că mi le-ai pus pe alea care se întâmplă ca să le știu. Exact. Atunci cum fac să fac mai mulți ca tine? Sau ca alți oameni care sunt performanți în domeniile lor și nu sunt așa de ușor de manipulat? Cum rezolvăm chestia asta? Asta cu manipulatul mai e ceva, știi? Nu e suficient numai să înveți cum să te descurci într-o situație de asta de care povesteam. E tot gogoașa asta cu gândirea critică, știi? Care acum e pe de Nici garduri. nu e adevărată. E adevărată, dar e bună cum se aplică treaba asta. Și am mai fost întrebat la un moment dat la un interviu treaba asta, că cum e cu gândirea critică la români. Și am ajuns la povestea asta cu... Deci, un criteriu de bază al gândirii critice este că tu trebuie să analizezi și să iei decizii pe baza unor informații culese prin instrumente reliable. Adică informații obiective. Da. Băi, când tu consideri că viața ta este dirijată, controlată de entități invizibile, pentru care nu ai nicio dovadă că există, cum poți spune că ai gândire critică? Și nu te referi doar la oamenii care au teoria conspirației în cap, te referi și la credincioși. Absolut, în primul rând la ei mă refer. Dacă tu ai impresia că... Că fundația este moale. Da, deci tu în cultura ta practic n-ai niciun fel de fundație a gândirii critice. Ai gândire magică, nu gândire critică. Că dacă o să mă rog, o să fie bine. Da. Că dacă am prieteni, o să mă distrez. Asta s-ar putea să fie Că cineva sus are grijă de mine și de familia mea. Întotdeauna sus. Da, sus, evident. Întotdeauna deasupra. Da. Șeful, Dumnezeu. Da. Că de la tata. La chestia asta. Adică părintele. Părintele mai tăiat biologic și apoi alți părinți. Până undeva sus, care e un părinte, Da. înțelegi, un Sfinții invizibil. părinți la biserică, Da. și spiritual când sunt naști. Ierarhii de tipul ăsta, știi, până la chestii invizibile. Da, asta nu are treabă cu gândirea critică. Am mai și teoria asta că trebuie să-i critică de la servici, acasă, nu, că strică la digestie. Dar de ce ne raportăm la un tată? Că, uite, sunt mulți bărbați care se uită la podcasturile astea. De ce avem nevoie de această referință paternă, patriarhală? Pentru că foarte probabil în culturile din care se trag lucrurile astea, cei care aveau puterea de a pedepsi sau dimpotriva recompensa erau bărbații. Și la evrei era chestia asta, știi foarte bine. Și a ajuns în bagajul genetic sau este încă supragenetică? Asta nu știu, n-aș specula în chestia asta, n-aș putea să spun. Dar e oricum o chestie culturală. Adică treaba asta cu tatăl este o chestie culturală, chestia cu a da vina pe tot felul de fenomene ale naturii, pe entități foarte puternice, invizibile, e o chestie care ține creierul social. Adică ce se cheamă creier social e ce ne ajută pe noi să înțelegem comportamentul altor oameni, să prezicem comportamentul altor oameni, să influențăm pe ei și mai departe. Știi? Chestia asta ne ajută în principiu dacă nu avem autism. Dar de același creier social, theory of mind, teoria minții, chestia asta, odată cu dezvoltarea ei, copiii ajung să creadă că pentru alte lucruri care sunt mai importante decât la mine în grădină, că am spart o chestie, nu știu, cine a dat tu cu trăsnetul și a luat foc pădurea, sau a venit cu tremurul, sau eclipsă și mai departe, e tot o persoană supraumană, invizibilă, cu puteri fantastice, care ea răspunde de alte lucruri peste puterea unui om. Dar e același model. Același sistem care noi învățăm să înțelegem pe alții ca și, cum să zic, livrabil secundar, efect secundar, generează entități de tip zei în diverse culturi.
Și pentru că noi trăim pe suprafața planetei și nu zburăm, noi ne raportăm la toate fenomenele atmosferice de jos în sus. Și atunci ele sunt produse deasupra. Asta e o chestie veche care ține de religie, știi, asta cu astronomia, știi? Marile civilizații dirijau, practic, agricultura și alte aspecte mondene, cum ar zice așa, în funcție de stele. Păi da, pentru că de aici de jos, unde te uiți în jos? N-ai ce să vezi în jos. Te uiți întotdeauna în sus. Da. Și practic anotimpurile și alte sezoanele și așa mai departe erau calculate de matematicienii vremuri respective în funcție de stele. Și zice, ok, dar dacă e un mesaj în stele, cine a scris mesajul respectiv? Cine ne trimite mesaje prin stele Mhm. sau prin comete și așa Da. departe, știi? Niște entități care își pot permite chestia asta. Da. Știi? De-aia cumva sus în Dumnezei, nu în jos, știi? E o carte foarte interesantă, Copiii timpului, Children of Time, al lui Adrian Tchaikovsky. Un SF foarte fain, întins pe niște mii de ani, care explică cum niște păianjeni sunt infectați cu genele astea care face mai inteligenți și încep să se ordoneze și creează limbaj. Și după o perioadă în care de pe un satelit, în ăsta era un AI acolo care comunicau, care le dădea informații, AI-ul ăla nu știa că vorbește cu niște păianjeni, cred că vorbește cu niște oameni. Și la un moment dat păianjenii ajuns să se întrebe, ăsta de sus vorbește și spune niște ciudățenii care nu ni se aplică, că vorbea de chestii care se aplicau oamenilor și n-au. A zis, ar putea ca Dumnezeu totuși să fie idiot. Pentru că vorbea cu alți supuși. Li se aplica și lor până la un punct, dar ei nu se organizau așa. Da, dar vezi că oamenii nu gândesc ca și în cărțile alea SF sau în filmele SF, adică ei spun, da, nebănuite Știu, scările Domnului, știi? Adică el are dreptul să facă orice. Trebuie să-i lași libertatea totală de exprimare, nu? Dacă există. Da. Și acolo unde tu nu poți să cuprinzi, ar trebui să fie cineva. Nu ca să altfel ar fi incertitudine, ai fi stresat, atunci nu ai stat în continuare. Oamenii nu înțeleg chestia asta, că de fapt religiile țin de capacitatea creierului de a controla informația. El e dependent, creierul, de a managiui informația pe care o poate prezice. De-aia avem nevoie de pattern-uri. Pattern-urile, practic, sunt niște decupaje care explică lumea și prezic lumea. Noi avem o obsesie pentru a prezice, de la Nostradamus până la Nedi Sandu, că cu amândoi, știi? Deci chestia cu prezisul pentru noi înseamnă echilibru. Faptul că putem prezice cu succes orice fel de lucru, de la cum ne spunem pe dis dimineața și până cum ajungem acasă seara prin trafic, chestia asta ne menține sănătoși. Faptul că nu avem, la un moment dat, cum să prezicem cu succes și să controlăm cu succes mediul din jurul nostru, ne îmbolnăvește la propriu. Duce la inflamație chestia respectivă și în timp ne îmbolnăvește. Deci, practic, e o chestie de gestionare a informației. Nu trebuie să fie adevărat, dar trebuie să fie plăcut. Să facă sens pentru Să tine. aibă, facă sens. Da. Apropo de inflamație, tu ai mai zis și asta mă duce la întrebarea următoare. Vezi că AI a intuit că o să ajunge aici. Le-am făcut întrebările cu AI, că n-am mai putut singur. Glumesc. L-am bătut la cap până mi-a ieșit. Dar viitoare vor fi 3 laptopuri acolo. Nu, că am doar 2 pagini jumătate. Cât de liber arbitru ne mai rămâne în condițiile astea? Dacă deciziile sunt modelate de inflamație, cum ai zis, predicție, cum ai zis, și emoție. Unde se termină biologia și unde începe alegerea? Sau există o diferență între ele? Liberul arbitru ține de chestia asta cu sufletul, de fapt. Deci, e un concept din filosofie, dar este impregnat, e virusat de ideea că noi este un suflet. Și ăla e adevăratul tu. Tu ești un corp, un fel de ambalaj pentru acel suflet. 21 de grame. Da, așa, exact, prostia aia. Da, Nu e adevărat nici aia. Apropo de gândire critică, știi, că mereu răspunsul studenților mei, ca să-i testez dacă au gândire critică, știi? Practic, toată povestea a început de la doctorul ăla care a măsurat greutatea la 5 oameni care au murit și a explicat, vezi, Doamne, că a scăzut greutatea cu așa 21 de grame la 3 dintre ei sau genul ăsta, știi? Dar nu ideea că au fost 5 sau au fost 14 sau au fost 400. Ideea este că dacă te uiți în definiția sufletului, unde s-a dus sufletul ăla? Într-o lume, cum îi zice? Non-materială. Deci el este o entitate non-materială care se întoarce de unde a venit. Lumea non-materială. Deci acum dracu are masă. Păi că poți măsori. Ceva care vine din non-material nu are masă. Poate e o formă de energie pe care nu ne explicăm. Dar nu se poate măsura ca și greutate. Poate e energie grea? Da. Eu când am auzit prima oară de apă grea, am zis, what the fuck, dude, de unde o cumpăr?
Da, ca să revenim la chestia cu sufletul. Deci, de-aia noi ne asociem chestia asta că când eu gândesc conștient ceva, eu sunt conștient că ești tu în fața mea și aici sunt niște reflectoare și e pe masă ceasul de cafea. Ălea sunt adevăratul eu. Și subconștientul e eventual o chestie care poate să se saboteze, așa mai departe. De povești cu Jung, cu Freud și așa mai departe. Da? Nu este corectă viziunea asta. Cea mai mare parte a ce face creierul este inconștient. Deciziile toate pleacă din inconștient. Și tot noi suntem. Eu în cea mai mare parte sunt inconștient. Ok, atunci ce se întâmplă la ora 6? Când mie teoretic îmi cade gândirea de pe neocortex și e liberul arbitru și intervine subconștientul și sunt mult mai irascibil, nu mai am răbdare, nu pot să am discuții așezate. Nu mai e energie. Dar nu e vorba de inconștientul versus conștientul. Deci, ce avem? Expresia noastră de viață este salvată în niște pachețele. Tot prin ce am trecut noi se salvează după același model. Este contextul, e situația X. Că tot e contextual la noi. Tot comportamentul e contextual. E situația X, cu ce miză a avut această situație, ce am avut eu de câștigat sau de pierdut în această situație, ce decizii am luat ca urmare a acelei mize, ce acțiune am făcut ca urmare a deciziei, cu ce efort și ce am obținut ca rezultat. Și așa sunt stocate și la oameni și la șoareci. Și ulterior, acea mașinărie te prezici ce urmează, ce face în funcție de contextul în care ești și anticipează că urmează ca să fii, din tot ce ai tu stocat pachețele de astea, le activează doar pe alea care îi se pare că sunt congruente, într-un fel sau altul, cu ce urmează să fie în fața ta. Și ăla intră cumva câteva doar din noianul de chestii, devin conștiente. Și tu alegi planul B între la 3. Îi se pare că, nu știu, e mai ok, mai viabil decât alte două. Va consuma mai puțin energie decât Exact, să ajungi mai repede la chestia repetitivă, mai sigur și așa mai departe. Mai ai parametri de tipul ăsta. Da? Ideea este că nu e altceva în inconștient decât în conștient. E același lucru, numai că e mult mai mult. Noi nu putem conștientiza totul că este prea mare consumul de energie. Deci, practic, e ținut cumva subconștient și e livrat cu pipeta numai ce îi se pare creierului că este folositor în contextul de față sau ăla care urmează. Ajungem atunci să leg chestia asta cu teoria lui Kahneman, cu sistemul 1, sistem 2. Da, el a greșit în chestia asta, pentru că nu că... A greșit. A greșit, nu că... Păi eram convins că cartea e bună. El a luat premiul Nobel pentru că își da seama că, de fapt, oamenii sunt, de fapt, iraționali când iau decizii. Și cum faci framing-ul în prezentării informației. Dar în termeni de câștig și pierdere. Deci, seama un pic. Pauză de respirație, da? Deci dacă aveți nevoie, mergeți, luați-vă un pahar cu apă, mergeți până la toaletă și vă întoarceți. Dragoș Cârneci are de gând să contrazică un laureat Nobel. Nu-l contrazic pentru ce a luat el Nobelul. Aia e o chestie, cum am spus, e viabilă. Faptul că noi luăm decizii la modul emoțional, ceea ce e absolut adevărat. Dar minte, nici nu ai vreo șansă să iei decizii non-emoționale, pentru că deciziile în creier apar peste tot în tot creierul, în fix aceleași zone unde apar și emoțiile, adică peste tot. De-aia fiziologic este imposibil să iei vreo decizie fără emoții. Atunci cum funcționează Neuralink-ul? Că îi se duc în anumite zone ca să stimuleze, spre exemplu, dacă tu vezi să generezi o acțiune, trebuie să pornească în creier un anumit stimul ca să poți să tragi cu arma în counter, cum joacă băieții acum cu Neuralink. De regulă merg doar pe chestii senzoriomotorii, foarte simple. Adică pe motor. Pe motor, ok. Orice shooter e pe motor. Da. Deci, asta e altă poveste cum e cu senzorialul motor și cu cognitivul și emoționalul. Deci tu zici că pe funcții motorii funcționează ca să mă duc în cei. E cel mai simplu. Toate protezările de 20 de ani încoace merg pe motor. Ca altceva nu știu să facă. Dar dacă aș vrea să-i creez o senzație de fericire, nu pot. Nu sub forma asta. Ok. Numai dacă mereu este prin acel motor în shooter rezultatul. Acea e o recompensă faptul că mi iese rezultatul. Adică dacă îi creezi un stimul pe prostată. Cum? Pe prostată. Ți fac masaj la prostată. Nu știu cum poți să faci asta în creier. Dar dacă descoperă cineva chestia asta, Poate habar. ce afacere? Dar e foarte complicat pentru că ți-a spus emoția este all over the place. Ok. Și decizia e all over the place. Nu este undeva în lobul frontal decizie. Și atunci care e diferența încă o dată? Ajută-mă să explic pentru oameni în primul rând ce este sistemul 1, sistem 2 și de ce nu ți se pare că este realistă. Kahneman a descoperit doar că contează cum prezinți informația. În termeni de câștig și pierdere și oamenii preferă să evite pierderile. Pentru asta a luat premiul Nobel. Contradicea teoria clasică a agentului conștient în decizie pe care în economie practic se tot vehiculează 10 de ani. Mă rog, 10 de ani, de la Descartes încoace. Chiar Aristotel și Platon. Da. El a fost pus după aceea să explice, dar de ce se întâmplă chestia asta? Și din momentul ăla a început să speculeze, dincolo de ce a descoperit el prin laborator.
El era psiholog, nu era neuroscientist. N-avea legătură cu neuroștiința. Și a făcut apel la singura chestie care în anii 80-90 se știa despre creier, adică acela cu creier reptilian, cu limbicus și cu neocortexul, modelul Paul MacLean în 60. Și care se știa cu prostie. E cea mai lungă minciună în istoria neuroștiinței. Deci noi nu avem creier reptilian. Nici măcar reptile nu au creier reptilian. Nici măcar crocodilul are creier reptilian. E o prostie chestia aia. Dar ce au? Ai văzut Tiberiu, de exemplu, cum vânează un crocodil? Umblă ca nebunul că mai pică ceva în gură? Prin impulsuri așa? Nu. E o strategie foarte complexă de mapare a mediului, știe unde vine el apă, care vin primele, unde vin puii, le învață toate procedurile, se deghizează, Mamă, ce mi-a așteaptă. plăcut când a prostit-o pe hiena aia. L-ai văzut pe aia cu hiena? Da. I-a lăsat să atace și pac, l-a luat pe ăla, l-a băgat sub apă. Exact. Deci aia e strategie, nu este prostie. Da. Și ai văzut un creier reptilian. Nu este creier reptilian. E doar o cutumă culturală din anii 50-60. La cât se știe la vremea respectivă pe creierul. Dar ce a descoperit el empiric este că mie mi-a foarte mult să învăț o chestie și după ce am învățat să merg pe bicicletă, nu mă mai gândesc când merg pe bicicletă. Da, aia face, Sistemul automat. aia face tot timpul creierul. La orice fel de chestie complexă, se chinuie să transforme cât mai repede într-o rutină, că aia nu mănâncă energie. De aia ideea este să fim cât mai conștienți. Din potrivă, Trebuie să fim cât mai nesimțiți. inconștienți. Cât mai nesimțiți. Cât mai inconștienți, pentru că noi cel mai performanți suntem pe inconștiențe, pe automatisme, pe rutine. Facem foarte repede, nu obosim, nu greșim. Pe conștient dăm rateuri, obosim ușor. Cu cât te concentrezi mai tare să tragi la poartă, deci dacă îi lași pe fotbaliști să se pregătească prea mult pentru lovitura de la 11, ratează. Da, așa e. De aia? Da. Deci creierul are niște chestii foarte performante, dezvoltate în ani de zile, prin care contează mediul. De aia se fac antrenamente de lovitură de la 11 metri înainte, ca să le creezi Da, și orice trebuie simulare. automatism. În Formula 1, în armată, simulări, chirurgii laparoscopici, simulări. Pentru că în felul ăsta te creează automatisme. E pe invers decât a fost noi învățați, că să devenim din ce în ce mai conștienți. Nu, să fii din ce în ce mai automat, nu mai conștient. Și oricum devenim conștienți numai pe chestii care sunt, greu de apucat. Da. Apare o mare eroare în predicție, ceva imprevizibil, ceva foarte complex, ceva foarte nou. Și atunci apare conștientizarea chestia asta, apare emoția în momentul ăla. Rolul lui emoția e două roluri, de fapt. Unul, să fie memorabil momentul, că trebuie să învăț chestia asta, și doi, să declanșeze acțiuni. Eu am rămas un pic mai în spate. Eram cu mintea la Tony Robbins, care face antrenamente la basketbaliști, îi leagă la ochi și pune să tragă la coș și pe cele aia de la ochi nimeresc mai bine cu cel puțin 10%. Ca o vizualizată înainte lovitura. E adevărat? Nu știu, am văzut chestia asta. Dar funcționează chestia asta de vizualizare. Înțeleg că mulți piloți înainte de cursă își imaginează, văd toate curbele. Da, așa este. Acum e mai complicat că o fac în VR. Dar până la chestia cu VR-ul, și în Formula 1 făceau chestia asta, se puneau un cockpit cu o zi înainte, știau pe de rost tot traseul și își imaginau ce trasă iau, ce viteză, când calcă, frână și așa mai departe, stând în cockpit. A doua zi, ăia care făceau vizualizarea erau mai buni pe pistă. Pentru că o fac inconștient. Pentru că creierul își face niște trasee și practic învață cum trebuie să se comporte a doua zi. Deci, în realitate, dacă te pun pe tine în fața unei situații nouță, n-am mai văzut-o niciodată înainte, nu trebuie să am niciun fel de așteptare la reacțiile tale, pentru că tu o să încerci să compar cu trecutul și dacă se compară bine, o să fiu bun, dacă nu, o să dau rateuri. O să pățești ca băștinașii de care mi-ai zis tu, care au văzut doar găina. Absolut. Pentru că creierul face predicții în funcție de experiențele anterioare. Dacă n-ai experiențe similare, face prostii. Dacă vreți aia cu găina, trebuie să uitați în episoadele anterioare. Cred că am vorbit și cu proful Borțon despre chestia asta. Niște băștinași care n-au văzut niciodată civilizația, li s-a arătat un film. Da, din San Francisco, mi se pare, era. Și ei nu au văzut nici tramvaiul, nici oameni îmbrăcați în haine, au văzut o găină în tot filmul ăla, de care creatorii nici știau că au băgat-o acolo. Era pașii ăștia cuiva, erau două găini, de fapt. Da. Exact. Că găini aveau și ei. Deci tu nu ai cum să vezi realitatea, decât dacă ai cu ce să o compari. Nu poți să o reții. În mod cert nu poți să o reții. Sau nu poți să o reții. Da. Deci dacă în momentul ăsta te-ai trezit în mijlocul filmului Interstellar, nu, trebuie să fie diferit, că ai văzut filmul. Da. Deci dacă te-ai nimerit în filmul Interstellar, n-ai văzut filmul Interstellar, tu n-ai ști unde ești. Ce numim memorie, practic nu face decât să lipească în creier informație care se completează ca într-un puzzle într-un loc anume. Adică trebuie să facă sens în modelul intern al creierului. Sensul e al tău personal. E universal. Și dacă mă duc în spate, toate chestiile astea, ok, și dacă elimin toate experiențele mele personale, cu ce mă nasc? Sunt tabula rasa? Nu ai mici chestii, adică
E greu de spus pentru că nu ești tabula rasa. Cum am spus, de exemplu, poți și anumite tendințe să le preiei de la generația anterioare. Aia cu reflexul cu șarpele? Și cu șarpele și altele. Gândește-te că inclusiv dacă taică-tu, de exemplu, a avut parte de o perioadă foarte stresantă și apoi la scurt timp te-a făcut pe tine, tu vei fi la rândul tău mai stresat. Dar nu printr-o mutație. Ci epigenetic, el transmite un semnal că mediul e nasol. Și tu te vei naște mai vigilent. Și mai agresiv, și mai egocentric și mai departe. Că pare un avantaj la chestia asta. Și asta contrazice genetica. Da, genetica se credea că noi suntem mama plus tata. Nu e mama plus tata. Sunt o groază de alte chestii, inclusiv ce a fost în mediul uterin, adică ce influențe mediul din jur a avut asupra mamei. Deci mamele alea care par ele că exagerează cu grijă în timpul sarcinii, Nu exagerează, așa este. De la inflamații, infecții, mâncare, droguri, fumat, stres și toate chestiile astea pot impacta copilul. până și muzica pe care o Da, ascult. și ce mult. Dar de așa acolo e o chestie că, vezi, doar dacă ascultă muzica se face copil mai inteligent. Nu e așa. Dar oricum el aude cumva mai deformat prin lichidul respectiv de afară. De-aia e deja cumva se naște mai atent la vocea umană. Și recunoaște vocea mamei, de exemplu. Înțelegi? Deci, practic, nu e chestia tabula rasa. Vine cu o încărcătură. Una este transgenerațională, alta este din mediul uterin, dar vine deja cumva cât de cât pregătit. Nu ca la animale, dar cât de cât. Dar ulterior, în funcție de mediul în care el face parte, fii atent, inclusiv chestia asta e cu ce floră bacteriană are în colon. Asta cu... Flora bacteriană sunt studii care arată că îi dictează mărimea creierului la copilul după ce e născut, funcțiile principale, rețele neuronale din creier, cele mai mari de acolo, și scorul la scală de dezvoltare Bailey, care, măsoară în primul an de viață dezvoltarea asta. De ce sunt importante miliardele și miliardele alea de vietăți, bacteriile alea din maț? Păi sunt importante că ne ajută să digerăm Digerăm odată. și pentru imunitate, importante. Dar asta e biochimie. Care e impactul asupra inteligenței? Păi, iar nu avem inteligență, dar Iar mai făcut prost. dar Uitați-vă la el. Deci, dă-te rog cadru de 2, să se vadă, să rămână poza asta, da? Deci, aveți aici o imagine în care Dragoș Cârneci mi-a zis cum să-l faci prost pe ăla din față, fără să zici că e prost. Inteligența nu există. nu, îi spui că fii frumos. Îi spui, de-a lungul evoluției speciei umane, strămoșii tăi au fost în grupul de control. Moment de blue screen, te rog. F5, F5, F5. Control F5. Control altesc. Delete. Deci, bacteriile controlează mai multe zeci, unii spun sute de gene din creier. Printre altele, gene care controlează inhibiția corticală. Inhibiția Că corticală. avem excitație și inhibiție. Da, inhibiția, GABAergică se cheamă, din anumite zone, cum ar fi amigdala, hipocampul, lobul frontal, sunt controlate de către bacterii intestin. Deci, adevăratul șef nu e aici întotdeauna? E aici, la maț? De stresul, anxietatea și mișcările au legătură cu bacteriile din intestin. Tendința de a dezvolta stres și boli de stres, depresie, anxietate au legătură și cu bacterii și răspund bine astea la alimentație asta probiotică. Conform studiilor. Adică se diminuează simptomele dacă tu le dai papa bun la bacterii. Am auzit chestia asta, că mai nou se rezolvă inclusiv probleme de, așa zis, autism sau spectru prin dietă. Anumite simptome, dar nu numai, sunt succese mai mari la stres post-traumatic decât la autism. Știi? Vorbesc serios. Da. Adică dacă ai fost expus la un incident stresant, foarte stresant, dacă se ia, de exemplu, floră bacteriană de la unii care au trecut prin chestii traumatice cu succes și se implantează la tine, tu vei face mai bine față ulterior la acele gen de situații. O chestie foarte tare, știi? Și e greu să găsești cauzal toate legăturile, dar sunt experimente care arată că așa se întâmplă. și dacă mă duc la un călugăr budist și eu din flora lui și în vorbă serios? Ia gândește-te. Nu știu, pentru că un călugăr budist nu are parte de trafic din București, de viață de corporație. El... Așa și poate mă cer liniște. Nu. Nu. Asta era un mit, știi? Pentru că
Noi, ca să avem parte de stare de bine în lumea occidentală, trebuie să dezvoltăm sentimentul de control asupra lumii. Sentimentul de control se face doar prin acțiuni care îți permit să mapezi lumea, adică să-ți o explici, să o poți prezice și să o poți controla prin acțiuni. Înțelegi? De aia trebuie să știi când vine autobuzul. Și atunci apare well-being-ul după vreme. M-am prins, mi-mi place cartierul ăsta, îmi place jobul ăsta, mă simt bine aici, dincolo nu-mi place. De acolo mi-au brânză, Exact. acolo mă întâlnesc cu vecinii. Doar că mergi acasă și acasă faci te scoate din priză, e adevărat. Dar a doua zi o iei de la capăt. Și această descărcare duce la o erodare mai rapidă a organismului. Deci de aia nu e bine să te muți de multe ori. Dar ăia care au trecut prin prea multe schimbări majore în viață sunt mai uzați. Iar vorbești urât. Știi cum e chestia aia, că erau așa carte... Tu vrei să zici că sunt prăjit. Că eu sunt mai prăjit ca ei oricum, deci n-ai nicio șansă. Știi cum e aia cu Blue Zones, care de fapt e în mare parte nu e adevărat. Da. Dar Am fost într-una, ți-am povestit? Nu. Există una, și acum am cer scuze pentru urechile voastre, Santa Maria di Pula, în Sardinia. Da, o știu acolo. Știi ce e aproape de Santa Maria? Nu poți să-i mai zic partea a doua, numele odată. Cagliari. Da. Cagliari e una dintre cele mai mari rafinerii din Italia, care fumegă. Bă, ce bluzon e ăla, mă? Și după aia mi-am dat seama de ce. Mi-am să aminte de tine. M-a învățat Dragoș. M-am uitat pe stradă, m-am uitat m-am uitat în dreapta. Nu arăta... Deci localitatea arăta exact ca cu 50 de ani. Sau ca cu 100 de ani aproape. Asta e singura chestie care, mă rog, plângă poate și gene, singura chestie care într-adevăr are explica anumite efecte pe longevitate e asta cu controlul asupra mediului. Adică sunt localități destul de mici în care toți se știu unii pe alții, fac aceleași activități dintotdeauna, foarte simple, de regulă agricultură, animale și mai departe, nici nu sunt foarte turistice, adică nu au parte de valuri de turiști cum au alții, știi? Totul e controlabil, totul e imobil, previzibil, nu se schimbă mai nimic. Știi? Și întrebi, nici măcar vremea nu se schimbă. Mâncați vegan? Nu mâncăm vegan. Mănânc de toate, iau și vin roșu. Unii și fumează. Și fumează și eu duc până la 100 de ani. Dar asta cu controlul asupra mediului e foarte, foarte important. Și nu și-au dat seama foarte mult timp oamenii că de fapt e principala chestie. Controlul asupra mediului și suportul social. Mare că suportul social este principala, cum să zic, cauză pentru satisfacție și fericire în viață. Pentru că astea două îți permit ție să fii leneș, deci să conservi maximum de energie. Da. Că știi că controlezi mediul, sunt mulți lucruri care te ajută în caz de ceva. Asta e, de fapt, cheia succesului. Dar dacă vrei carieră și vrei imagine, nu poți să stai într-un Santa Maria di Pula. Trebuie să mergi într-o metropolă. Și momentul ăla să-ți dracu. Trebuie să ieși din Pula. Da. Știi că ești în Croația o Pula și, mă rog, e și o monedă în Botswana la fel și așa mai departe. Bineînțeles. Da. Nu poți avea pe toate, știi? Asta e adevărul. Okay. Poți să trăiești 100 de ani, dar într-un mediu care acum, dacă ai merge acolo, ai spune că e prea boring chiar și pentru un concediu. Da. Sau poți să, nu știu, fii foarte vizibil, să ai multe bife de astea de făcut în viață, dar să te uzezi mai repede. Deci, în realitate, alegem nivelul de stres la care ne expunem, pentru că unii dintre noi ne dorim o viață cu mai multe oportunități, opțiuni, stimulare, ceea ce este orașul. Ne uităm așa la viața romantică de la țară, pe care totuși nu o îmbrățișăm, deși e disponibilă, e acolo. Da. Și cu toate astea, românii mei părăsesc satele. Păi da, dar nu prea au ce să facă din punct de vedere a cum pot câștiga. Păi da, dar ar putea să trăiască 100 de ani acolo dacă ar pune niște ceapă în spatele casei. Dar românul nu este genul care să trăiască mult și liniștit. Știi? Era să trăiască rapid și puternic, știi? Aia cu live fast and... cum e? Cu live nu, fast and... Nu aia, Dragoș. Aia e mai simplă. Cum era aia? Vultură o zi? Nu era cu nice body, să lași în urmă un nice body. Adică să mor repede. Live fast and die young and noi suntem căutori de senzații. Românii caută senzații. Și își pierd foarte ușor răbdarea. Și au nevoie mereu de stimulări. Sunt așa bubbles. Bubbles. Da, dar e frumos așa să plângi de milă lor de la țară și să zici ce frumos ar fi dacă ar fi și că neamul nostru și cum veșnicia de la sat. Păi e o veșnicie, în mare parte. Bine, acum mai puțin, poate, dar acolo s-a păstrat în pădure și la țară cele mai veșnicia, știi? Dar vezi că în România nu sunt blue zones. Nici măcar din punct de vedere, cum să zic, a zvonului de blue zone. Nu?
Nu. Deloc? Că nu ține doar de faptul că e imobil, că e tot timpul același tip de australian. Ține de tot felul de alte lucruri. Mă duc acum în Apuseni și o să-ți confirm dacă e ceva blu pe acolo. Că E acolo se schimbă foarte puține lucruri, totul este la fel cum am zis noi, predictibil. Problema care este că mediul pune mare presiune pe oamenii ăia. Da, dar știi, mai e ceva. Mm. Mai că-s munți. Și în mare parte acele blue zones sunt la nivelul mării. Și în general, cu cât mergi mai sus, provocările asupra organismului și asupra creierii sunt mai mari, chiar dacă nu-ți dai seama de chestia asta. Corect. Trăiești mai lejer și mai fericit la nivelul zero, la nivelul mării, decât în vârful muntelui. Apoi, e chestia de alimentație. Păi, mare parte acele blue zones sunt pe malul mării. Mănâncă pește. Mănâncă au pește, cifrele de exact, mult timp pe mult an. ulei de măsline și așa mai departe, știi? Tu ne-ai mai spus într-un episod anterior că iarna ești cu 5 ani mai bătrân. Nu iarna. La finalul, deci, în primăvară, în martie-aprilie, cam așa. De-aia mă simțeam prost. Mai prost decât de obicei. Mai e încă o chestie, numărul de zile cu soare. Păi, Da. câte zile cu soare sunt la munte, câte sunt la mare. Și nu doar la mare, la noi, câte sunt la mare în Mediterana, de exemplu. Da. Sau în California, sau în Costa Rica. California. Vezi? De-aia zic. E un cumul de factori. Iar în mare parte aceste localități sunt chestii izolate, insule, peninsule. Aia înseamnă ce? O diversitate genetică redusă. Ei sunt toți împuscriți între ei. Aia înseamnă că e o chestie genetică care foarte mult contează. Că sunt uniți pentru că au legături. Nu, trăiesc mult că genetic sunt făcuți ca să trăiască mai mult. Și nu prea o să amesteca cu alții care le-au buriat genere. Dar știam că consanguinizarea nu e ceva bun. Păi până la un punct. Până la un punct, ok. Că adică, uite, la faraoni, știi, că și ei făceau, practic, sensurau cu surorile lor, știi, și făceau copii cu ele. E adevărat că la consanguinizare, sărind de la una la alta, poți să scoți ori idioți, ori genii? Nu aș putea să spun exact. Ar trebui să întreb un specialist o chestie asta. În genetică. Aș veni totuși la un subiect care pe mine mă preocupă, ca să nu zic că mă stresează, că iarăși îmi spui că sunt în grupul de control. Lasă că poate că mulți nu știu ce e grupul de control. Poate că îi se pare că e ceva bun. Nu ești tu în control când ești în grupul de control. Nu ești în echipa de control de la ANAF. Sau de la VAMO. Hai să vorbim un pic de AI totuși, că pe mine mă preocupă. Următoarea întrebare sună cam așa. Ce fac eu când un AI care mă cunoaște mai bine decât mă cunosc eu însumi, că știm cu toții, să te cunoști tu singur e... Te cunoști? La locuri. Cum facem dacă ăsta încearcă să mă persuadeze? Pentru că în ce am văzut eu, toate AI-urile, marea majoritate care interacționez și trebuie să le introduc în master prompt, adică în regulile de bază, să nu fie sicofant, adică pe românește să nu mă pupe în spate. Dacă ăsta este mai șmecher la chestiile astea, până și când greșește, o spune într-un mod inteligent și frumos, nu poți să te ceri cu el. Chiar și atunci când mă face prost, îmi repetă și mi explică, până când înțeleg ce a vrut el de fapt și am ajuns la faza la care trebuie să-i spun mulțumesc și îmi cer scuze. Cel puțin asta este percepția mea. Dar sunt construiți ca să fie așa, e ca să service. Da, corect. Atunci, dacă este atât de eficient, ar trebui să mă preocupe pe mâna cui pică, totuși? Evident. Dar n-ai controlul, oricum. Dacă știi, cu ce te ajută că știi? Și totuși, pentru cineva suficient de șmecher că eu sunt român. Eu când folosesc AI, eu mă gândesc că intuiția mea îmi spune de supraviețuitor pe arealul ăsta, Carpato, Danubiano, Pontic, pe unde au trecut toate imperiile astea, că trebuie să mă dau ca salcia. Nu să stau șmecher ca stejarul, că mă rup. Cum fac eu să interacționez cu AI-ul fără să mă controleze el pe mine? Știi cum face românul, de fapt? Are două chestii care aparent bat cap în cap. E foarte ușor de cucerit, dar... E imposibil de stăpânit. Exact. Deci sare foarte ușor într-o barcă în alta, dar nu îl țin într-o barcă mult. De-aia e așa de, cum să zic, de-aia merg prost lucrurile la noi. Că sunt ușor de vrăjit românii, dar pe long term nu-i poți controla. Adevărul e că luna trecută eram absolut încântat de Gemini. Acum sunt iar pe Claude. Poate săptămâna viitoare suntem pe ChatGPT. Ok. E un bufet suedez. E un bufet da, și românilor le... Absolut. Ce bufet suedez, adică... Da.
All inclusiv, super all inclusiv. super, ultra, Ultra all inclusiv, exact. whatever that is. Și totuși, pe termen lung este singura strategie, pentru că eu cred că la un moment dat nivelul de inteligență, hai să zicem de eficiență, că dacă nu putem să spunem inteligență, măcar să spunem eficiența acestor modele mari de limbaj, că asta sunt, Da. care sunt construite după chipul și asemănarea noastră, doar că optimizate pentru rezultat. Am înțeles bine? Da. Intuiesc corect ca să nu zic inteligență. Da. Deci dacă ele sunt optimizate pentru a obține aceste rezultate, în cele din urmă, cum fac eu să rămân un individ valid, să am în continuare această iluzie a independenței, dar să fiu în continuare eficient, fără să-mi vând individualitatea, sosul meu secret, sufletul. Nu avem așa ceva. Nu ți-o poți vinde că Așa n-ai de așa ce ceva. sunt? Sunt doar o piesă de Lego, sunt o rotiță? Da. Nu, o sumă imensă de rotițe. Și care funcționează- De cadru de doi. De cadru de doi. Funcțio- Deci mi-ai zis că sunt în grupul de control, mi-ai zis că inteligența nu există, mi-ai zis, deci, Tu nu observi că poți acum n-am nici suflet. chiar în aceeași zi poți să performezi foarte diferit, nu știu, dimineața la prânz și seara. Da, Inclusiv să ai convingeri total diferite, da, decizii care se bat cap în cap. ok. Da, se întâmplă chestia asta. Bine, la mine sex e mai frecvent decât la alte sexe. Da, se întâmplă. Deci noi suntem foarte inconstanți. Așa și? Că nu suntem o linie roșie. Suntem, uite așa, niște sinusoide. Și patologia este că e prea lungă sinusoida respectivă. Prea adâncă. Dar toți suntem sinusoide. Mari creatori, mari genii artiștii, nu au fost forever creativi. Au avut perioade bune și perioade proaste. Sunt foarte fluctuanți. Ai o diferență între noi și un AI, care încearcă să fie cât mai constant. Nu, noi suntem dracu de fluctuanți. Depinde de starea vremii, dacă, de exemplu, sunt nori pe cer sau e soare, O, de da, temperatură, da, de dacă am mâncat sau nu, ce Da. am mâncat, Da. cum am dormit azi noapte. Inclusiv rețelele din creierul nostru depind de ce am făcut acum o săptămână. Dacă, de exemplu, ai avut o viroză și n-ai respirat bine, anumite rețele din creier încă se refac după o săptămână. Sunt niște studii mai noi care spun că ai nevoie de 2 săptămâni după o călătorie lungă cu o diferență de fus orar de 10 ore să-ți revii. Da, e pentru ritmul circadian care se resetează acel ceas circadian. 14 zile, inclusiv pe marcări biochimici. Dar mă refeream nu neapărat că ai fost în America, aici, în Românica, știi? Nu, ai fost până în China și te-ai întors. Ai nevoie de 2 săptămâni să revii la homeostază. Știu, dar nu neapărat să pleci în China ca să fii dereglat. Și în București e dereglat. Noi avem impresia că suntem continui Dacă și vii de la Călăraș în București 2 zile, te-ai dat bioritmul peste cap. ideea este că în orice fel de zi, noi putem să ne dereglăm de mai multe ori pe zi. De fiecare dată când avem parte de surprize, adică de erori în predicție, creierul și corpul mănâncă foarte multă energie. Dacă ai avut mai multe de astea, deja ai un deficit energetic. În momentul ăla, tot corpul intră pe mod de avarie. Ce înseamnă chestia asta? Inflamație. E și inflamație și mai înseamnă diverse tipuri de decizii. Adică vei evita să mai faci efort. Vei prefera chestiile care nu duc la efort, să obții mai ușor, cu risc mai mic. Deci de-aia oamenii stresați nu iau decizii, nu fac Exact, acțiuni. oamenii care au stres post-traumatic, burnout, de exemplu. Păi ăia nu sunt proactivi deloc. Nu sunt prosocial deloc. Da. Și merg doar în rutina zilnică. Accepți teoria asta că depressed vine de la nevoie de deep rest? Adică că ești în depresie, ai nevoie de o odihnă profundă? Da, depresia, conform noilor teorii, este o boală metabolic și inflamatorie. Oricum să sunt legate una de alta. Adică îți dau să Adică- mănânci ceva, schimb flora și... E o boală a corpului și a creierului, nu este doar o boală a emoției, niciun caz. Practic, sistemele prin care creierul reglează corpul sunt fucked up, sunt distruse și practic el nu mai poate să regleze eficient aportul energetic pe care trebuie să îl obține ca să facă diverse acțiuni. Explică-mi asta. Adică am alostază. Adică jobul creierului este să aloce predictiv energie pentru diverse acțiuni pe care controlă mediul. Poate să facă eficient sau neeficient. De-aia mai somnul la 2 și la 3 ziua? Da, și sunt mai multe chestii care se întâmplă și Nu am bugetat bine energia. da, Chiar dacă am dormit. dar nu are legătură cu chestia asta. În general, la om între 2 și 4 tu nu mai ai foarte multă energie, pentru că noi oricum nu funcționăm natural. Noi nu putem să lucrăm de la ora 9 dimineața la ora 5.
Da, cum? Și pe mici bucăți de astea, de la 8 la 12, de la 4 la 6, ceva din ăsta, știi? Adică De la 7 la 10, cum am băgat eu cu Vlad așa. aseară? Deci, Ne-a da. prins întunericul în curte. Deci chestia cu a lucra o zi întreagă pe eforte mentale special, noi nu suntem construiți într-o așa ceva. Asta au încercat fabricile ca să optimizeze producția de Da. masă. Da, dar noi nu mergem așa. Adică noi între 2 și 4, indiferent dacă am dormit noaptea sau nu, sau dacă am mâncat la prânz sau nu, noi nu funcționăm cum trebuie. Deci nu mă suna între 2 și 4. Adică facem multe prostii atunci și tine ca să procrastinăm, să evităm. Și asta e încă o chestie importantă apropo de cum energia te afectează. Când ești pe low energy, tinzi a naibii să amâni totul. Sau bagi un Red Bull. De regulă amâni. De-aia inclusiv diverse patologii care au la bază... Eu nu bag Red Bull și sunt împotrivă. Da, o zic deschis. Dar oamenii care au ceva urgent de făcut, au de condus, au ceva trec la partea de stimulare, se suprastimulează cu ceva, orică e cofeină, orică sunt energizante, lucruri de felul ăsta. De ce? Cum funcționează Da, dar îi chestia? dai un plus în momentul ăla și după care... Să adaug într-o datorie. Da, exact. Trebuie cumva scoase datoria ulterior. Adică Da, dar ce se întâmplă efectiv în momentul ăla? Că din câte înțeleg mecanismul de bază este că atenuezi senzația de oboseală. oboseala, de fapt, e o formă de emoție, să știi. Ok. Deci și plictiseala e o formă de emoție. Cred că am mai vorbit chestia asta, nu mai știu în care, al treilea sau al doilea interviu. Anume că, În episodul 309, când ai spus că emoția îți biasează decizia. da, că noi numim emoție o construcție pe două axe. De valență, adică plăcut, neplăcut, și de intensitate sau arousal. Deci varianta asta pe valență negativă, adică neplăcutul, dezechilibru homeostatic și nivel scăzut de arousal, acolo se construiesc emoții gen plictiseală, oboseală, depresie, tristețe și asta, frustrare. Dar astea sunt niște construcții pe care creierul le generează pe această combinație de nu mă simt cumva în echilibru cu mine, dar n-am nici foarte multă energie. Ok. Dar în principiu aș mai suporta. O să mai suport chestia asta. Când ești tot pe valență negativă și crește nivelul de arousal, aia îți dă ție prioritatea. Devine prioritar să scapi din chestia aia, să rezolvi chestia respectivă. Atunci se schimbă și emoțiile. Și treci la furie, înțelegi? De la frustrare treci la furie, sau de la neliniște la anxietate și panică. Știi? Practic doar crescând intensitatea și cu cât e mai sus intensitatea, tendința de a declanșa acțiuni atunci, în momentul ăla, este maximă. De-aia noi tindem ca să fim impulsivi în decizii, cu cât e mai sus intensitatea unei emoții. Că din noi vine semnalul că nu mai putem tolera chestia respectivă. De aia pe social media funcționează așa de bine postările alea în care ți se cere, îți este stimulată furia împotriva a unei clase, o Absolut. situație, Campanii întregi, pe frică și pe furie. pentru că asta creează amplitudinea aia, nu? Da. Deci îți manipulează nivelul de frică, furie, știi? Mai întâi așa puțină frustrare, puțină nemulțumire, și apoi plusează și ăla e dușmanul. Știi? Și acționați acum, mâine, la vot. Înțelegi? E o construcție inginerească treaba asta. Zăbovim un pic aici, pentru că asta mi se pare important. Mie mi se pare că este folosită mai bine ca niciodată, pentru că inteligența artificială le permite acestor opușari, să le zicem, unii, înainte li se spunea spin doctors, să controleze narațiunea publică cu diferite obiective. Și eu, spre exemplu, la început, chiar aveam o senzație fizică când vedeam tot felul de useri care veneau la mine la comentarii și mă înjurau. Dar era o înjurătură de aia directă, gregară, banală. Și la început l-am luat în serios, după care am început să mă uit un pic. Și multe din conturile alea nu existau până recent. Sau făceau doar astfel de postări la o grămadă de conturi. Și din ce am mai citit, după care au apărut o grămadă de literatură de specialitate, sunt oameni care au investigat tot modelul ăsta, Jessica Arorcate, Trolei Putin, tot vorbește mă limbo despre ea, dar nu este singura. Din câte înțeleg, există acest manual de manipulare care spune că trebuie să creezi această stare de tensiune în societate, ca apoi să poți să intervii, să creezi aceste spike-uri de emoție foarte puternică. Dar că aduc un efect o tracțiune. Deci, practic, pe algoritmul ăla, mașinăria aia care a venit la mine să mă înfurie, nu era despre mine, trebuia doar să-mi creezi o emoție puternică, care apoi să poată fi convertită cumva. Da, într-o acțiune împotriva cuiva sau pentru cineva.
Pentru că un om care e în stare de satisfacție, calm, well-being, nu va face nimic. Că n-are de ce. Că se justifică consum de energie prostește. Deci de-aia europenii nu se activează împotriva inamicilor externi. Nu se activează de prin 2010 încoace, adică au fost în dolce faniente de 2 decade. Dolce far niente, da. Deci toată Europa e un dolce far niente, Da. pentru că suntem prea confortabili. E ca și cu crescutul copiilor cu tot ce au nevoie. Nu vor face performanță ulterior. Nu, de ce? Deci România are un avantaj. Noi încă avem frustrare. Da, încă da. Noi, pakistanezii, Bangladesh, India, astea, știi? Și când se termină și ăștia? Ucraina, astea. Ucraina. La Ucraina nu o să fie foarte interesant. Eu cred că ei vor fi următorii tigri ai Europei dacă se termină războiul. Cel puțin pe armată și treceți mai redim militar categoric. Armata R&D militar, acum va fi și foarte mult traumă. Da. La ce ar să mă aștept acolo? Depinde și de baza genetică pe care o au ei, pentru că așa e un mit cu trauma, știi? Îi cunoști? Le cunoști felul? Ai stat de vorbă cu oameni de acolo? Da, dar cu prea puțini, adică nu sunt genul ca să... Uite, o să dau eu o relatare de la prietenii mei de la Salvamont. Am vorbit și cu oameni din poliția de frontieră, cei care lucrează în zona aia de graniță de acolo, care salvează oameni în situații limită. Foarte mulți ucraineni pe care îi salvează îi spun nu ar fi trebuit să fie în viață. Sunt extrem de rezistenți, au o genă foarte rezistentă. Atunci nu va fi cu traumă. Nu? Pentru că asta e un mit și nu știu dacă sunt psihologi care te ascultă pe tine. Ei mult plusează în chestia asta care e un mit. Tu ai văzut vreo traumă vreodată? O poți descrie? Ce culoare are? Ce mărime? Ce formă? Nu. Da. E un difuză. concept. E un concept. Și acum știi că în principiu sunt niște calcule, niște statistici care arată că aproximativ vreo 70% din oameni au parte în viață de diverse provocări nasoale. Și de-aia procentul care dezvoltă stres post-traumatic e undeva 6-7%. Adică cea mai mare parte nu. Șansele, dacă ești într-un oraș micuț, într-un sat micuț, este să nu ai aproape pe nimeni în jurul tău care să aibă stres post-traumatic, statistic vorbind. Deci, practic, nu există trauma pentru ei. Deși toți au trecut prin diverse chestii. Trauma te poți prinde care a fost o traumă pentru că după momentul ăla el s-a schimbat. A început să se comporte altfel. Dar altfel, în aceeași situație au trecut și alții și nu au dezvoltat stres post-traumatic. Deci, nu există traume. Fenomenul de traumă este felul în care răspunde creierul la diverse provocări în mediu. La unii dezvoltă această traumă, la alții nu. sindrom post-traumatic, că nu e traumă. Îi spune prostește ca și la DHD. Că e deficit de atenție, că nu există atenție. Dar stres post-traumatic este că, de fapt, tu chiar ai impresia că aia a fost o traumă. Dar nu e adevărat. Pentru că în aceeași situație au fost și alții 5. Și n-au dezvoltat stres post-traumatic. Poate că ai fost tu mai sensibil când ai văzut un om murind. Aici e, Sau un copil explodat. aici e chestia, că unii în setting-urile de aici devin mult mai afectați de ce văd sau ce aud pe senzorial de regulă. Și ea dezvoltă ulterior traumă. E un switch în creier. Se cheamă girosul frontal inferior drept aici. Și sunt studii făcute pe oameni care au avut accident de mașină, de exemplu. Număr mare. Și a fost măsurat creierul și după ce a revenit bănuit câte rând, câți au dezvoltat stres post-traumatic și câți nu. Și cum corelează felul în care s-a activat zona asta din creier cu dezvoltarea ulterioară a stresului post-traumatic. Așa. Și dacă asta a făcut switch-ul, imediat după aceea și ți-a buriat gândurile de a mai consolida ce ai pățit tu atunci, nu faci stres post-traumatic. Dacă nu faci switch-ul, tu ruminezi pe chestia aia mai departe și dezvolți traumă. Dar este o problemă de switch în creier, care te lasă ca să bați mult câmpii pe chestia aia sau dimpotrivă nu. Am auzit pe cineva mai devreme care te întreba fix despre switch-ul ăsta. Cum faci să oprești acest switch de ruminare pe niște chestii care ajung să te ducă în starea asta de nu mai poți suporta, că te tot ruminezi? Păi e foarte simplu ca principiu. Trebuie în ziua aia să te apuci să faci tot felul de chestii care îți distrag atenția. Complexe, noi și presupun implicare. Așa fel încât să nu-i dai ocazia, creierul să rumineze. Ce face? Încearcă, se pornește acel mecanism de optimizare a comportamentului de care am vorbit. Am trecut prin chestia cu tare. Ce s-a întâmplat? Ce aș fi putut să fac? În câte variante? Ce să fac în viitor dacă se întâmplă la fel? Această optimizare la unii Ruminare. întărește
momentul respectiv ca fiind o chestie foarte memorabilă de evitat în viitor. N-ai traumă. Atunci de-aia ai nevoie de grup de sprijin, familie, prieteni, activități Să care te să țină distragă ocupat. de la chestia asta, știi? Pentru că dacă în primele ore n-ai ruminat pe chestia respectivă, s-a dus, pa. Deci cea mai bună soluție așadar, ca în ziua în care vine trauma pe la tine, să fii la serviciu Da, e mult de făcut la servici. și să fii ocupat. Da, să fie Deci de e bine să te ții ocupat. exact. Deci ăsta este mecanismul, este cea mai curată explicație mecanicistă, dacă vrei, pe care am auzit-o, de ce este bine să ții mâinile ocupate. Că mâinile, dacă lucrezi și faci ceva, trebuie să finalizezi chestia aia, creierul stă atent ca să nu dai peste degete și nu ajung la ruminare și atunci nu ajung la traumă. Și să-ți mai zic o chestie, ca să vezi cum se completează lucrurile. Aceea zonă asta cu switch-ul, girusul frontal inferior drept, aici. Deci zi-mi o dată ca să audă AI. Girusul frontal inferior drept. Oricum nu vor ține, că e prea complicat și nu are sens. Nu, Nu, AI-ul, pentru AI ți-am pus e, aici. Ca la motoarea să știe. ok. Pentru AI. Cu dedicație. Pentru AI, cu dedicație, de la Dragoș Cârnei. Fără număr. Fără număr. Așa. Deci, ăsta răspunde și la erori pozitive în predicție. Adică, oamenii care au depresie sau anxietate, cum fac predicțiile? Pe negativ. Tot timpul văd catastrofic ce urmează. Într-o zi normală, sunt șanse destul de mari să iasă și mai bine decât se aștepta. Să câștigi la loto. Nu neapărat, dar oricum, chestii de zi cu zi. Ok. Adică se așteaptă să fie groaznic și de fapt nu este groaznic, este chiar mai bine. E eroare pozitivă în predicție. Ăstea, în mod normal, trebuie să te recalibreze în viitoarele predicții. Dacă îți merge mecanismul de save, de a da save la chestia, la eroarea aceasta pozitivă în predicție. În creier, acest girus frontal inferior drept se ocupă de a procesa eroarea pozitivă în predicție și a ce face? A face update. De această situație, uite că mai nou mi-a ieșit. Da, acest mecanism nu funcționează la cei cu depresie. Adică nu menține suficient de mult activată eroarea pozitivă în predicție ca să-și facă update creierul și data viitoare să te prinzi că ești mai competent pe acea situație. Și asta îți întărește, practic, e ca ziua cârtiței. Uite la capăt. A doua zi, tot cu chestii negative. Deși, practic, ai avut ocazia să te corectezi. Chiar dacă e o zi bună, nu-i de ajuns ca să șteargă Exact. niște zile proaste. Exact. Și ideea este nu să vindești depresia, care e o chestie așa foarte metaforică, ci să mergi pe aceste rotițe care se pot corecta în principiu. De-aia până și un antrenament de forță îți poate schimba starea psihică, deși tu ai lucrat cu mușchii. Da. De ce? Asta e o poveste, iar diferența între motivație și tenacitate, știi? Și ca se confundă iar în corporații cât China. Motivația e o chestie care e personală, e a ta. Adică e pe bază de preferințe, nu de acțiune. Despre ce îți place, ce nu-ți place în viață. Și e același circuit al dopaminei cu drogurile, cu craving-ul, cu sevrajul. Ăsta te face că să te bucuri de ceva, dar nu îți asigură succesul într-o activitate mai delungată. Înțelegi? În schimb, alt circuit, tot al dopaminei, care pleacă în altă parte și ajunge în altă parte, e cel care se ocupă cu acțiunile spre succes în medii care presupun multe distractori în jur, efort mental, știi? Adică tenacitate. E alt circuit. Și ăsta e trăinuibil. Și printre metodele de trăinire sunt activitățile fizice, pentru că este un circuit care se ocupă de a învăța acțiuni. Ăla e circuitul pe care noi învățăm acțiuni de succes. Și el e practic cuplat cu acel girus frontal inferior drept de care ți-am spus. De tenacitatea, când ți-o exersezi, o componentă fundamentală este asta cu efortul fizic, cu a învăța deprinderi fizice în noi, cu a face ăsta, cum se cheamă, burst-ul de la de mișcare foarte puternice și rapide. Are un nume. High intensity. Așa, dar are un nume cu nu știu ce. HIIT. Așa. High intensity interval training. Așa, exact. Da. Ăstea te pot ajuta să fii mai performant ulterior în a-ți finaliza proiectele. Deci dacă ai niște proiecte la care lucrezi și ai nevoie să fii performant la ele, faci HIIT. Nu e o chestie cognitivă sau de voință. E o chestie motrică. E motorie. De intensitate acțiunilor. Și sunt oameni care se nasc așa. Eu, de exemplu, că e foarte ușor să-i vezi pe stradă. Sunt ea care și duminica sau în Grecia în vacanță merg repede. Dar nu e de făcut.
Dar ei merg repede. Și pentru ei chestia cu timpul e ceva de valoare. Nu cumva să pierdă timpul. Și neapărat să finalizeze ce au început. Ăia sunt oamenii tenace. Dar într-o echipă ai nevoie și de aia care la început și dar ăia se fâzie repede și ai nevoie de urmă ulterior care Histrionicii. așa. Ăștia se pornesc mai greu, îi convingi mai greu, se decizi mai greu. Dacă s-au pornit, nu mai oprește. Știi? Deci unii sunt cu atmosfera de moment și alții cu finalizarea. Și această tenacitate, ți-am spus, este principala componentă a succesului, de fapt, în viață. Nu motivația. Motivația e o chestie de bucurie. Dar long term, nu te ajută în proiect. E chiar, nu știu, știi povestea cu... Tu ascult jazz? Da. Keith Jarrett. Nu ascult, mai puțin clasic, ascult mai nou. Da, Keith Jarrett din anii 70 era povestea asta. E o poveste celebră, a fost și pe BBC. Un concert pe care Keith Jarrett l-a ținut în Köln, în ianuarie 75. Și care, practic, a avut toate șanse ca să le țină. El era un specialist în improvizație și a cântat mult timp cu trupa lui ăsta, îl cheamă saxofonistul, acum. Nu știu. Pauză pentru cei care se Știe- uită, veni să ne spună la Știe comentarii aia din memorie. cu... Așa. Știe aia cu... Așa. Și la un moment dat a fost, când a devenit mai cunoscut, a fost chemat să țină un concert în sala operei din Köln, care era foarte mare, erau câteva mii de oameni acolo. A acceptat și i s-a dat bani de avion, că venea din Elveția, mi se pare, la Köln. N-a vrut sau nu știu care a fost ideea, n-a vrut ca să ia avionul. A închiriat o mașină și a venit chiar în ziua concertului cu o mașină închiriată, un Renault, pe zăpadă, până a durut spatele de nebunea. N-a apucat să mănânce de prânz pentru că a trebuit să vină din Elveția până la Köln. A ajuns doar seara și când a ajuns, el nu știa că de fapt promotoarea concertului era o fată de 17 ani, care era mare fan, dar nu prea se pricepea la organizări. Și ea săraca nu s-a priceput ce să facă cu setting-ul la concert. Și când a ajuns ăsta acolo, a observat că în loc de pian era o pianină de antrenament, de școală, cum ar veni, în loc de un pian de la mare, și care era dezacordată, pedalele nu mai mergeau și nici parte din clape nu mai mergeau. Deci, practic, tot era varsă. Și eu nu pot să-ți cânt. Cum să țin concertul pe un pian stricat, nici n-am mâncat nimica, mă doare și spatele, de nebunesc. Și a plecat. A plecat în barul de vis-a-vis. Era și prea târziu, să mai facă ceva. Și era la ora 11:30 începea concertul, noaptea. Nu mai poate să vină alt pian, pentru că era târziu. Și fata a mers după el și cu câțiva să-l convingă totuși să țină concertul. Mă rog, i-a făcut rost de medicamente pentru spate, era să mănânce, și unii din restaurante l-au convins să țină concertul, că sunt mulți oameni care au plătit biletele și prea târziu așa, și l-au convins cumva să, cât de cât a mai acordat pianina respectivă, și cumva l-au vrăjit pe ăștia ca să se întoarcă. A ținut concertul, care a ținut o oră și 6 minute de improvizație. O chestie care s-a întâmplat atunci singura dată. Nu are un nume. Se cheamă concertul din Köln. Partea 1, partea 2, așa mai departe. Practic e o chestie de improvizație. Și la ora actuală, este cel mai vândut concert de pian din istoria muzicii, cel mai vândut concert de instrument solo din istoria muzicii. Înțelegi? O chestie care nu trebuia să se întâmple. Tot a fost împotrivă. Și atât el ca pianist, cât și promotorița respectivă au dat dovadă de o tenacitate fantastică a totuși să se întâmple chestia respectivă și a schimbat istoria muzicii treaba asta. Și acum, la ora actuală, era o analiză pe BBC cum să zic, mediul ostil din jur favorizează creația artistică. Adică cu cât, de exemplu, trăiești chestii mai grele, cu atât devii mai creativ în muzica pe care o faci. Ce ar explica în mare măsură și de ce la ora actuală muzica este mult mai ștearsă decât a fost în anii 70-80, de exemplu. Pentru că tot aranjamentul în jurul actului artistic face totul prea confortabil. Da. Au prea mult, cum să zic, nu-i mai mână nimic în luptă decât succesul de moment. Deci adevăratul dușman al civilizației noastre este civilizația însăși. Da, binele ăsta. Binele din civilizația noastră. Da. Păi și atunci nu-i bun un Putin și un Trump? Sau o pandemie, sau... O criză? Adică se spune chestia asta, am vorbit treaba asta, că în caz de mare criză, de război sau de pandemie,
ăștia care sunt cei mai fără percepția riscului, ăștia mor primii. Practic e un mecanism cumva natural de reglare a speciei. De-aia avem, în general, populație orientată pe negativ. Că ăștia pe negativ se protejează. Știi? Nu ies din casă și cât de cât se protejează. Iar alții care nu aveau, au ieșit din casă și au murit. Păi de-aia nu sunt aici să ne spună cum au supraviețuit. Da. Dar e un mecanism natural de a regla cumva percepția riscului în populație. Dar, în aceeași măsură, ăștia cu prevenția sunt și cei care nu se aruncă, știi? Și nu riscă nimica și... Da. Cu toate astea există amenințări reale cu războiul hibrid și așa mai departe, care vin dinspre est. Avem asta confirmată din mai multe surse. Și aud această teorie conform căreia, și mi se pare urâtă, dar vreau să-mi spui dacă tu o vezi validă și posibilă. Unii dintre noi ajung la un moment dat să înghită manipularea asta și să o creadă atât de mult, de exemplu, că, citez, rușii ne sunt prieteni și că de ce să ne luptăm noi cu Rusia, și ceilalți vin și spun că nu o să înțelegeți cât de mare este amenințarea până nu o vedeți bocancul pe cap, și nici atunci, probabil. Există acest scenariu în care omul poate fi manipulat până la punctul la care abia bocancul acela pe cap îl mai trezește? Da, sigur. Numai că aici e vorba de procente. Câți poți să faci într-o tabără sau în alta, știi? Pe cum? Pentru că unul din motivele în care ne vedem asta aici este să vorbim inclusiv de manipulare cu inteligența artificială. Dacă știm că toți oamenii sunt permeabili la mesaj, toți oamenii sunt manipulabili. Unii controlează sursele mai bine. Adică cât de mult adevăr e în controlarea informație. Ea cu gândirea critică de care ți-am zis, știi? Numai că în populația românească ăștia sunt puțini. Deci cu cât sunt mai internați, vor fi mai greu de manipulat, dar pentru că avem 40% analfabetism funcțional, Da? Și mai mult cu diverse convingeri. convingerile alea apar din lipsa, nu, de sprijin pe propriile abilități, cum ai zis. Da, și prin lipsa de gândire critică și prin mesaje de astea epigenetice transgeneraționale care ne-a spus că, na, știi? Deci e o multiplă cauzalitate. Să ne dăm anticipativ cu următorul agresor, ca oricum ne va învinge, dar să nu fie prea violent. Da, da, exact. Adică e o iluzie a cuceritului, de fapt. Că ea nu vor fi aici niciodată. Știi? Asta e, cred că România sunt specialiști în chestia asta. Ca nu știu. A crea unui asupritor iluzia cuceritului. Da. Vină, te rog, biciuiește-mă, da, te rog. Da, da. Că vii tu aici și vezi după aia. Da. Ești binevenit. Cum e doamna Șoșoacă lui Putin? Românii îl iubesc. Acum nu comentez chestii politice niciodată, știi? Și Și nu e vorba de politică, dar mă uit la comportament de nișă care pentru mine, ca să nu dau exemplu altora, să fiu asumat, cum se zice, pe scena politică, este halucinant, pentru că eu nu-l iubesc pe domnul Putin. Deci când zice că românii și ne pune pe toți acolo, eu nu pot fi de acord cu chestia asta. da, așa de construiesc mesajele. Cu toate astea, tu, specialist în neuroștiință, doctor, Eu cred că Putin știe foarte bine cum e poporul român. Adică și el știe chestia cu șmecheritul. KGB. Da, adică serviciile știu foarte bine cum e fiecare popor din Europa. Nu cred că ei se agite ca să ne cucerească prea mult, că n-au mare lucru de cucerit pe aici. Cum adică? Adică nu-i vorba de bogățile Mulții țării. noștri au... Aia da, dar partea umană, resursa umană... Dar dacă ne cuceresc și te fură pe tine și te duc la Kremlin să te pună să muncești pentru ei? Nu știu, cred că sunt prea bătrân pentru asta. Nu pot să mă mulgă mult timp. Da, dacă scoți 10 ani din tine și auzi cu știința de acum, de zilele astea, te mai împing 50 de ani. Nu-mi place clima de acolo. La restul lor. Nu, pe zilele astea noroase nu funcționează bine. E bune. Nici eu. Și am observat o chestie. Chiar dacă e un pic de soare pe cer, eu știu că va fi noros și sunt deprimat dinainte. Da, și eu. Dar avem și aplicații care spun chestia asta. Foarte urât. Dar acum te provoc. Tu, doctor în neuroștiință, da? Te-ai prins vreodată că ai fost manipulat? Da. Și cum ți-ai dat seama și ce ai făcut după? Dă-mi un exemplu concret. Mai bine răspund altfel. Când eram în studenții la Cluj, eu că eram cu niște prieteni pe stradă, mergeam să bem bere. Și i-am întâlnit pe niște colegi de la sociologie care făceau sondaje pe stradă.
Era la modă chestia cu anii 94-95 cu manipulările. Și a venit fătuca aia și avea microfon, avea reportofon. Și l-a întrebat pe un coleg de-al meu care era ruibist. Zicea: "Dumneavoastră vă simțiți manipulat?" Zice așa: "Nu mă simt, dar sigur sunt." Așa. Da, deci cam asta e chestia. Adică eu sunt convins că sunt manipulat tot timpul. În tot ce mi se servește în bula mea de YouTube, în news-urile de pe Google, de pe telefonul meu, în diverse mail-uri pe care le primesc. Noi trăim într-o lume a oferit de informații pentru un scop. Acum manipularea sună prostește sau sună urât. Da. Este o ofertă de informație cu un scop. Sunt tot felul de informații, de a cumpăra chestii, de a vinde chestii, de a merge nu știu unde, de a cu tare apărare și mai departe. Deci noi, dacă am fi conștienți de cât de puțin e parte din noi și cât vine din afară, în acțiunile noastre, intrăm în panică în chestia asta. Sau ne-am liniștit. Nu știu, cred că nu s-ar panica. Cam cât liber arbitru atunci crezi că ai? Tu, unul care asta studiază toată ziua. Eu încerc să-mi impun asta cu liber arbitru, adică nu folosesc Waze, de exemplu, nici măcar Google Maps, adică încerc să merg cu mașina după cum știu eu, nu de mă trimite ăla altul. De ce? Că am impresia că, deci eu când auzeam pe careva, de exemplu, de pe unde vii acasă? Păi unde mă duce Waze-ul. Păi cum? Ești cu mașina ta, unde ești la volan. Cum te duce Waze-ul? Păi îți eficientizează timpul. Nu-mi place chestia asta. Da, dar vrei să spui ceva, s-ar putea ca tu să fii mai șmecher decât Waze-ul, pentru că eu am descoperit că Waze-ul încearcă să reorganizeze traficul, pe mine tot încearcă să mă bage pe un câmp când mă duc acasă și eu îl ignor. Da, am pătit și eu de astea și mă duc pe câmp Google Maps-ul, Da. pe lângă București. Eram în câmp pe zăpadă, cu mașina mea. De ce ai folosit? De ce ai fost manipulat? Dar nu știam adresa. N-am avut încotro. N-ai avut de ales. N-am avut ales. Dar altfel, iară, la AI. Deci îmi dă Gemini sau de la Google diverse chestii, dar îmi dă și sursele. Și tot timpul mă uit pe surse. Deci, practic, e doar primul pas al documentării pe care iau pe AI. După aceea sab eu singur. Până luna trecută, sursele alea puteau să fie halucinate. Mai nu prea mai sunt, încep să fie reale. Deci va fi în stare să-ți găsească surse reale pentru orice fel de halucinație. Da, asta e o chestie dificilă. Și aici voiam să ajung, pentru că unul ca tine este greu de manipulat, chiar și tu recunoști că ești manipulat. Da, sunt puțin ca Și se mine. îmbunătățește instrumentul de verificare. Sunt puțin ca mine pentru că nu este eficient social să fii ca mine. Adică tu ai invitat la Revelion unul ca mine. Cum? Ai chemat la Revelion pe unul ca mine, la o party. Da, oricând. Nu cred că sunt mulți de ăștia. Că le strică party-ul. Dimpotrivă, eu sunt convins că tu la petrecere ai fi foarte distractiv. Da, dacă nu vorbesc. Nu, de ce? Punem acolo carnea pe grătar și te punem să vorbești. Ne uităm toți gură cască la tine. Eu pun carne pe grătar, că sunt bun la grătare. Deci nu... Am auzit. Da. De-aia Da, vezi. ideea e că oamenii au nevoie de confirmarea convingerilor personale, nu de adevăruri științifice. Ăștia care se uită la mine nu sunt așa foarte mult. Dar cei care se uită aici nu se uită la un astfel de clip ca să li se confirme că sunt cei mai deștepți, cei mai frumoși, cei mai interesanți. Vor să fie provocați și să li se arate o frântură de adevăr. Asta vânez eu aici. Da, dar ești tu și restul lumii. Așa și I don't care. We don't care. Ție-ți pasă? Vouă vă pasă când ascultați sau vedeți chestia asta? Nu cred că le pasă de restul lumii. Cred că într-o lume plină de automatism, să ai ambiția să ai măcar un mic procent de liber arbitru, pentru asta merită să trăiești. Dar nu ești bine văzut de cei din jur. Nu mă interesează cum mă văd ceilalți, că dacă mă interesa, nu eram aici. Știu, dar de-aia sunt puțini ăștia care au stilul de gândire critică, pentru că, în general, sunt inconfortabili. Nu schimba subiectul. Deci, zi-mi de tine, cum obții tu un pic de liber arbitru într-o lume plină cu oferte de informații, ca să nu zice manipulare? Păi am foarte multe surse de informații care sunt la primă mână, nu la mâna a doua. Adică eu citesc articolele din revistele care sunt de știință. Ok. Nu iau niciodată o știre de pe, nu știu, de canal de știri, pentru că aia rămân la 14. Ok. Și atunci apar inclusiv de traducere în limbajul de zi cu zi, care fiecare traducere înseamnă automat o greșeală. Deci te duci la sursă. Da, mă duc la sursă. Ok. Când văd o chestie s-a descoperit că centrul al memoriei sau a emoției de unde ai o prostie. Nu este centru în Asta e creier. pe domeniul tău. Da, exact, știi. La fel pe, nu știu, tehnologie, pe mașini, pe politică, pe economie. Merg tot timpul la sursa primară a informației. Nu la citări ale sursei. Ok. Nu la interviuri pe baza sursei respective. Nu, la ce au descoperit ăia britanici.
Dar articolul din revista Nature. Am văzut astăzi un studiu în revista Nature, avea 66.000 de vizualizări. Mi s-a părut trist, pentru că era despre cum GLP-1-urile ar putea să devină medicamente de longevitate. Mhm. Sunt convins că articolele citate și Instastory-urile și TikTok-urile au făcut deja milioane și sute de milioane de vizualizări care citează chestia aia. Dar sursa avea 67.000 de accesări. Nu sunt pentru oamenii care sunt pe TikTok acele articole, pentru că știi că ca să faci știință, un proiect științific, de când tu îl începi și până îi vezi rezultatul, poate să treacă ani de zile. Da. Și fie un experiment, n-ai o garanție a rezultatului. Evident. Corect. Și că multe experimente sunt și ele empirice sau neterminate. Exact. Da. Deci, practic, oamenii care își pot permite să trăiască o viață, o carieră în stilul ăsta, nu sunt oamenii TikTok-ului. Și invers. Sunt oameni cu o disponibilitate mai mare la ce? La toleranță, deci au o toleranță mai mare la non-rezultat, la incertitudine, la ambiguitate. Știi? Ei sunt primii care trebuie să mai complexă. Că nu există decât foarte puține certitudini. Alea sunt niște construcții forțate. Restul totul e relativ. Și dacă înțelegi că nu există certitudine, cum supraviețuiești? Greu. Zic că spun, sunt greu. Ai mici pauze de astea în care, nu știu, te uiți la sitcom-uri sau la meciuri de fotbal, știi? Dar nu știu care este, nu știu, longevitatea acestui model de viață. Avem nevoie de tine mai mult timp. Sau e nevoie de oameni care să fie compatibili cu sistemul tău în jurul tău. Apropo de Ai nevoie suport de un grup de social. sprijin. Exact, știi? Ce este pe gașcă și ție. Da, ceva din ăsta. Uite, ai o gașcă aici. Oamenii care se uită să Aia știu că e 4 ore aici. Deci, iată, ai grup de sprijin. Pentru că avem nevoie și de oameni care să gândească outside the box. Da, dar boxul ăla e mic. Așa și, încă o dată, nu ar trebui să spesi așa de mult, să știi, eu te încurajez, avem nevoie de oameni ca tine, pentru că tânjezi după adevăr. De când, uite, mi-am dat seama de chestia asta. S-ar putea ca unele chestii ori să ne fie inoculate genetic, sau s-ar putea să vină din mediu. Eu întotdeauna m-am uitat înapoi și m-am gândit de ce am făcut jurnalism. Acum o să fiu un pic egoist și vorbesc de mine, că vorbesc din experiența personală. Nu știu de ce m-a prins așa de tare în gimnaziu Legendele Olimpului. Până am citit de 4 ori. Și eu. Tu știi că în Legendele Olimpului binele învinge. De fiecare dată. De ce m-a atras pe mine așa de tare ideea asta că binele, adică adevărul, trebuie să învingă de fiecare dată? Pentru că și la cultura aristoteliană. Ei spuneau că omul trebuie să fie moral, estetic, rațional și fericit. Că și nu e ok așa? E un deziderat care, nu știu, Este un deziderat superior existenței simple, naturale. tocmai s-a luat pe Nobel, nu tocmai, acum câțiva zeci de ani, prin a dovedi că omul nu e rațional. Nu? Kahneman. Da. Deci nu suntem raționali, fericiți nu putem fi decât o după masă eventual, niciun caz forever. Ai eu să înțeleg greșit unui termen. Știi că am mâncat o înghețată foarte bună în Santa Maria aia. Și invita a fost decentă. Nu m-aș lua după Aristotel. Deci eu cred că, de fapt, noi trebuie să tindem spre modele asiatice de astea de calm, satisfacție, știi? Nu fericire. Nu a umbla ca disperație cu fericire. Și îți dai seama că poți să controlezi lumea cu un efort nu foarte mare. Așa. Sau că e suficient să ți-o explici, să o prezici și doar din când în când să faci și un efort pentru a o controla. Adică doar când chiar merită controlul respectiv. Și să te împaci cu ideea că nu ai control oricum. Da, ceva din asta, știi. Nu pasa nada. E bună și asta cu nu pasa nada. Până la un punct. Până la un punct. Tot e până la un punct. Dar în niciun caz să obții această stare de calm cu cannabis. Da, sau alte chestii, da, chimicale. Deci cum obții starea de liniște? Și nu doar chimicale, că sunt și chimicale spirituale. Știi? Care îți livrează pastile de liniște. Când am fost la Atos și cântau călugării, m-am simțit mai liniștit și m-a întrebat de ce. Era frecvența aia din cântecul ăla, când făceau... Sunt multe chestii acolo. Este adică o chestie foarte sofisticată. Noi ne luăm de oamenii care sunt religioși, dar nu o facem bine. Este că
ca să obții efecte asupra oamenilor în biserică sunt foarte multe lucruri sofisticate. De la dimensiunile, proporțiile și forma cupolei respectiv. De ce are formă de cupolă? Pentru că acest gen de formă de cupolă induce o gândire abstractă la om, în creier. Mhm. Apoi mirosul de tămâie. Și ăla are efect asupra creierului. Pentru că fixează emoția în momentul ăla? E un fel de drog chestia asta cu tămâia. Băi, apropo, am văzut o chestie, aparat de aprins tămâie în mașină la brichetă, de pe Temu. Doamne, ce prostie. Continuă. Apoi chestia cu frecvențele muzicale. Frecvențele muzicale. Da. Bun. Deci e un pachet întreg. De-aia te simți mai ciudat într-o biserică, chiar dacă ești necredincios. Că nu conținutul religiei te afectează, ci tot setting-ul ăla te afectează. Ce butoane ți apasă? Păi multe, de la chestii senzoriale și până la felul în care creierul tău e mai capabil să vadă lucrurile de big picture. De-aia sensul e pe ergonomie de muncă. Dacă lucrezi într-o cameră cu tavanul jos, ești mai vigilent pe pixeluri. Dacă căuta greșeli, de exemplu. Dar nu e gândire strategică, nici creativitate. Dacă, de exemplu, lucrezi într-o cameră foarte înaltă, boltită și care dă spre ceva larg în față, atunci apare the big picture și strategie și creativitate. Pentru că creierul tău se pare că, în funcție de setting-ul din jur, lucrează cu alte proporții sau alte probabilități ale informației. Și poate să construiască informații la scară mai largă cu cât spațiul din jurul tău e mai larg. Deci de-aia îți vin idei bune când ești pe munte? Ceva în genul ăsta, pe vârful muntelui. Pe vârful muntelui. Da. Că vezi lumea de sus și creierul tău chiar crede că înțelege lumea. Da. Ai un insight, știi? Dar e o joacă de probabilități. Practic, tot creierul tău îți furnizează un film despre lumea din jurul tău, care este tot timpul adaptat la contextul din jurul tău, pe scară mică, pe scară mare. Și când în jurul tău contextul e pe scară mare și probabilitățile se schimbă, în felul în care tu îți vezi viitorul sau îți realizezi trecutul se schimbă. Nu mai aici și acum. Ești pe o linie temporală mult mai largă. Pentru că am stabilit că prezentul nu există. Da, exact. Doar chestii care s-au întâmplat sau urmează că se întâmplă fiecare secundă. La fel cum nici trecutul și nici viitorul nu există, sunt doar le reconstruim și pe alea? Viitorul clar. Dar și trecutul. Gândește că studiile arată că de fapt tu nu-ți amintești exact cum s-a întâmplat ceva acum 10 ani cu cineva. Și îți amintești în funcție de ce convingere ai în momentul reamintirii, adică acum, despre acea situație sau acea persoană. Și o denaturezi pe aia, ca întâmplare și ca persoană, în funcție de aceste convingeri. Sau dacă a fost traumatică, nici măcar nu ți-o aduce aminte, că tău o șterge. Exact. Asta mi se pare Nu fascinant. șterge, nu accesează. Nu accesează. Da. E acolo, nu accesezi, dar nu știi de ce te mănâncă pielea sau nu știu ce probleme de sănătate ai. Și asta e o chestie foarte profundă. Gândește tu că noi ne avem o groază de chestii în noi. Dar nu este numai alea pe care putem accesa. Altfel, poate că ai salvat în tine o groază de chestii din copilărie încoace. Da. Chiar de o zi normală, pe unde umbli. Nu ți minte lucrurile respective, decât anumite. Dar sunt în noi o groază. Tu știi asta bine, că lucrezi la scos amintiri. Absolut. Dar ce definește pe noi și ne face viața de zi cu zi e doar o mică parte. Aia care se activează, se conștientizează. Care să mă ajute să rezolv situația cu minimum de energie. Da, și în setting-ul de acum, adică din anii ăștia numai. Nu din copilărie încoace. Anii ăștia în București. Are rost să sap acolo, să încerc să găsesc chestii care nu-mi trebuie în momentul ăsta? Nu cred că are. Deci, cumva are rost dacă, de exemplu, vrei să împingi declinul cognitiv. Adică să nu faci Alzheimer sau demență. Pentru că stimulezi tot felul de alte informații stocate în diverse părți ale capului, asta face bine creierului. E ca și mers la sală, cum ar veni. Ok. Și aia ne jucăm noi, de fapt. Dar ajută în cazul celor care reclamă acest sindrom post-traumatic sau alte probleme de depresie, aceste tratamente cu psilocibina? Se pare că da. Se pare. Mi le explici pentru oameni care încă nu știu? Păi și psilocibina și ketamina au efecte asupra felului în care creează probabilitățile. Adică range-ul de informații pe care le poți accesa din trecutul tău devine mult mai larg. E un studiu pe ketamină, de exemplu, făcut aici în București în ultimii ani. Pe oameni cu depresie. Și știi că ei au tendința de a-și aminti chestii negative din viață. Da. Pare că sub efectul ketaminei crește și proporția evenimentelor pozitive pe care și le amintesc. Adică să mai lăgește țeava aia.
Mhm. Probabilitatea pe care el o asignează creierul ca în prezent, între ghilimele, sau oricum ce urmează ca să se întâmple, să fie și lucruri pozitive, crește. De-aia activează și chestii pozitive din trecut. Îi se pare că sunt șanse să apară în viitor ceva similar. Deci, practic, se joacă cu probabilitățile astea de activare aceste chimicale. Dar nu produce dependență? Cred că probabil că da. Că Elon Musk e acuzat că bagă prea multă chetamină. E un drog, evident. De-aia noi ar trebui să facem chestiile astea fără să fim dependenți de substanțe. Deci să fie șmecherii non-chimice. Și atunci psilocibina de ce este superioară? Este considerată deja mai nou ibogaine în Statele Unite. Este o soluție deja verificată care s-ar putea să intre în tratamentul oferit de sistemul public pentru soldații cu sindrom post-traumatic. Da, dar e tot o farmă. Nu? E un big pharma mai modern. E un nou și- drog. Păi și dacă altceva n-a mers la aici, au încercat altele chestii care nu au mers. Viitorul ne așteaptă. Poate că vor fi. Deocamdată e doar un nou drog. Mă rog, un nou drog. Un vechi nou drog. Și nu te atrage niciuna din soluțiile astea chimice. Nu. Un trip de psilocibină nu te atrage? Nu. Ai prieteni care ți-au povestit? În jurul meu nu. Dar sunt convins că sunt destui. Eu am un amic de genul ăsta, foarte deștept, din punctul meu de vedere, atât cât percep eu inteligența. Că mi-ai spus că nu există. Și după ce a făcut câteva tripuri de ciuperci, s-a transformat, nu mai e același om. Da, toți se fac așa. De-aia merg în Brazilia sau în Peru, în Chile sau de astea. Pentru că au impresia că le schimbă viața. Le schimbă practic niște receptori de serotonină din creier. Adică, E un receptor 5HT1A care este afectat de aceste chimicale, care ai serotonină și care controlează multe elemente din creier. Serotonina este o chimicală care răspunde în mare măsură de homeostazia creierului. Și când te joci cu ea, creierul se resetează pe alte lungimi de undă. Dar nu înseamnă neapărat că, nu știu, ajungi pe alte planete, alte dimensiuni sau... păi văd o fel de... Da, dar văd în funcție de cultura pe care o au, de așteptările pe care le au. Creierul îți livrează povești conform cu așteptările pe care le ai. Ok. Nu sunt niște chestii obiective. Și care e efectul? O să fie efecte foarte mari, pentru că se dă reset pe toate circuite. Păi și nu ajută chestia asta, că din câte înțeleg, Da, dar foarte probabil, este considerat încă un medicament de longevitate, că îți face acest rewiring. e adevărat, dar nu se știe cât de mult ține acest rewiring. Pentru că acest rewiring a ajuns să fie afectat din creștere. Adică aceste tulburări se cheamă tulburări de neurodezvoltare. Adică sunt niște căi diferite pe care la urma creierul a se dezvolta, a crește. Nu sunt niște boli. Hai să-mi explicăm un pic chestia asta, că tu ești... tu încerci să cobori un pic limbajul, eu încerc să fac niște metafore ca să ajut pe oameni. Mulți dintre cei care au făcut tratamente cu psilocibină spun că pentru ei acest rewiring, această rescriere a căilor neuronale este cumva ca și cum peste niște cărări foarte vechi a nins, este fresh snow, asta este formularea pe care o au cel mai des. Deci este zăpadă nouă peste care poți să faci orice fel de traseu. Pentru că este totul plat, este uniform și tu dintr-o dată poți să restimulezi toate legăturile astea și să creezi legături noi între neuroni care înainte nu vorbeau între ei, poate. Aia se poate, dar nu se dă fără acest refresh total. De-aia, asta mi s-a părut și mie puțin neverosimil. Cum adică? Este Pentru că marketing deja. creierul este un calculator uriaș. Dacă ar fi un refresh total, n-ai fi tu. Nu știi cine ești și unde ești. Nu e un refresh total. Poate că dă doar la chestiile nasoale și reușește să intervină molecula asta magică doar la traumă. Dar în creier nu există chestii nasoale și chestii bune. Și atunci ce face de fapt? De ce raportează oamenii ăștia că scapă de traume după astfel de tratament? Deci, e semnificația pe care o adaugă sau e ceva real? Știi că în secolul XIX, de exemplu, marii creatori de nuvele sau alți artiști care se bazau pe creativitate intrau din când în când în pauză de creativitate. Da. Nu mai putea scoate nimic deosebit și ajungeau să pe de lemn dacă nu scoateau ceva romane. Și li se dădea sfatul să o vreme, câteva luni, să plece în altă țară. De regulă mergeau în Franța sau în Italia sau în Spania. E așa mai cald acolo. Și pe la vremea nu exista Waze și Google Translate și mai departe. Se adaptau practic la acel loc nou dacă aveau bani să stea o vară sau 4 luni de zile în altă țară. Când se întorceau de acolo, observau cu surprindere că deveneau din nou mai creativi. Înțelegi? Deci acest mutare într-o altă cultură, într-o altă țară, cu alți oameni, cu alte activități, ți-a dat oricum un fel de reset în creier. Cu efecte benefice pe creativitate. În pandemie am fost plecat vreo lună
ceva, am văzut niște praguri. 3 zile, 14 zile, o lună. După 3 zile începi să te zici că te-ai mai odihnit. După vreo săptămână te simți cu adevărat, te trezești natural. După 14 zile te calmezi ca de adevăratele și după o lună începi să vezi lumea altfel. Exact. Deci nu e neapărat nevoie de droguri. Dar e nevoie de ceva ca să-ți dea un reset. Dar unii oameni Măcar parțial. nu-și pot oferi o lună. Da. Și de-aia e și multă suferință pe planetă. Nu? Știi că mai e încă o chestie. Apropo de efectele iernii. Deci să muncești un pic. Muncești ani de zile, să faci niște bani ca să te duci undeva, să rezolvi într-o săptămână ceva ce puteai rezolva doar dacă te oprești din muncă o lună Da. sau 2. Și mai contează și unde mergi. Apropo de lumină. Cred că să revenim la chestia asta. Tropical. Adică, nu, da, adică degeaba în România iarna merge în Dubai. E cald, e adevărat, dar tot la ora 4 face tuneric. Trebuie să mergi undeva în emisfera sudică, unde e primăvară, vară, în Argentina, de exemplu. Dar este sănătos pentru organismul tău să faci asta? Păi se pare că este, că bogații planeta aia fac. Și o fac de întotdeauna. O fac dintotdeauna. Și acum e o modă, Înainte mergeau cu caleașca sau cu trenul în sudul Europei. acum e o modă de miliardari americani să-și cumpere case în Argentina. Chiar era o știre acum. Ca să schimbe... Da. Adică degeaba merge în Florida, că e cald, dar tot la ora 5 din întuneric. Știi? Corect. Foarte interesant. Mă apropii de final. Mai am doar 2 întrebări rapide. Ai zis că generația anterioară nu mai are ce oferi. Cu toate astea, ce le predăm copiilor dacă datele se învechesc mai repede pe măsură ce creștem și multe din lucrurile pe care tu mi le-ai spus astăzi aici, încă o dată, de vreo 4 episoade, ne tot dau blue screen. Tu ești în avangardă și descoperi atât de multe lucruri și cu toate astea tu spui că noi, generația asta, nu avem mai lucru de oferit. Poate are AI, o să le ofere copiilor ceva mai bun? Eu sunt un fel de AI. Mai primitiv. Mai bio. Corect. Aia fac, de fapt. Eu vezi că nu prea mă lasez în chestii personale ca interpretări. Eu dau pur și simplu ce există pe net. Adică ce am citit eu într-un fel de studii în toată viața mea. Și am mai și cercetat, că nu. E adevărat. Aia e diferența între mine și AI, că am mai făcut și cu mea diverse chestii. Dar tot un fel de AI sunt. Deci, până la urmă, inteligența contează. Informația contează, cunoștințele. Informația. Și nu neapărat în sine informația, ci cum folosești informația ca să schimbi lucruri. Pentru că există toată informația, dar întrebarea e ce faci cu ea. Da. Ca să consumi mai puțin Deci ca să energie. faci doar pară de informație, atunci nu câștigi mare lucru, știi? Dacă o poți îngloba în ceva produs sau serviciu care să schimbe viața multor oameni, atunci devine important informația. Deci e ca și cum, dincolo, mă duc prin gaura asta acolo în spate, este o cameră uriașă cu toate piesele de Lego inventate vreodată, trebuie doar să am capacitatea să le aleg pe alea câteva ca să-mi fac obiectul de care îmi trebuie acum. Și mai e o chestie, ca principiu. Să spun ce am citit eu pe vremuri din fizică. La un moment dat, prin anii, nu mai știu, 50-60, erau la de asta americane, universitate, era o modă să se facă niște workshop-uri în care venea un nou fizician să spună o nouă informație, o nouă teorie, de fapt. Și la un moment dat, și a fost, să se toți greii care se asculte. Și la un moment dat a venit unul cu o chestie, un norvegian, cu o chestie foarte nouă, teorie care explică totul cum ar veni, știi? Și grei fizicienii au spus e nebună teoria ta, dar nu știm sigur dacă e suficient de bună. Ca investitorii care spun, adu-mi o idee și mai curajoasă de atât, pentru că asta nu riscă să piardă suficient de mulți bani. Exact, cu cât pare că face sens mai ușor, aia e mai mult bullshit. Adică undeva aia deja există. Trebuie să fie ceva total nebunesc, care nu semne cu nimic, ca să aibă ceva potențial. Pentru că altfel nu lărgești, de fapt nu. Cosmosul, materia, are nevoie de experimente prin care să valideze realitatea și să adauge informație. Practic Și nu poate să o facă decât prin trial and tot error. timpul informația în jurul nostru, știi? Da, dar ea vrea să se valideze dacă este utilă sau nu. Da, e ca și chestia cu mutațiile care vorbești, știi?
El apar tot timpul, just in case, unele se validează, altele nu. Noi practic creștem mutații. Orice fel de idee nouă, de proiect, de experiment, e o mutație. Noi suntem un laborator în care informația încearcă să se valideze. Ceva în genul. Atunci, podcasturile lungi ca ăsta sunt un antidot până la urmă la brain rot sau o formă mai sofisticată de a captura atenția? Tu trebuie să te gândești că între cei care ne ascultă sunt și unii care pun pauză foarte des. Eu o să mă duc înapoi să dau pauză, să dau înapoi ca ei vreo două chestiile care am mai pierdut chiar am atent la întrebări. Dar mi-a fost rușine să te pun să-mi explici a 2 ore. Nu spune că toți o să asculte, ne întrup 2 ore. Dacă reușesc să facă chestia asta, au felicitările mele. Și mai știi că sunt unii care se uită de mai multe ori ca să înțeleagă ce am vorbit noi aici. Și în niciun caz nu pot da pe 1,5x ca de obicei. Da. Și atunci, ajută genul ăsta de discuție atât de, să zicem, complexă? Nu putem răspunde acum. Noi facem de câți? De 2 ani sau cât facem aceste interviuri. Da. Eu zic că mai trebuie să așteptăm. Pentru că dacă vezi cumva la un moment dat o schimbare suficient de majoră ca să fie vizibilă, Care ar fi schimbarea pe care ai vrea să o vezi? nu știu, trebuie să fie ceva foarte nebunesc. Ai vrea să vezi o schimbare nebunească în societate? Da. Cât de nebunească? Cum ar arăta nebunia aia? Nu pot să spun, pentru că trebuie să fie mult prea nebunească ca să pot imagina momentul ăsta. Îi spui nebunească, dar de fapt te gândești că ai vrea să fie onestă, sinceră, Nu, să fie altceva, să fie different. să fie random. Să fie very, very different. Tu vrei o chestie foarte diferită. Da. Tu vrei să accelerezi mecanismul de selecție al informației. Sau de incorporare a informații, nu știu. Cred că sunt două Ce mecanisme. incorporează informația? Una este de creare de informație și alta de incorporare a ăsteia noi. Degeaba creezi informația dacă nu e incorporată. Dar nu incorporează nimeni, ea doar se testează în permanență. Nu neapărat. Pentru că ca să poți să o testezi, trebuie să compari cu ceva. Adică să ai un know-how, un knowledge. Ok. Nu poți să testezi ceva pe tabula rasa. Eu aici intru pe teoria aia cu simularea. Da? Eu cred că dacă considerăm că lumea în care noi ne învârtim este doar un laborator de testare, eu cred că încercăm să convertim materie în informație, iar informația, ca să fie cu adevărat utilă, ea trebuie să fie... Și informație în materie. Serios? Să mai întoarcem în materie? Păi, în principiu, da. Orice fel de idee pe care o pui în practică e o chestie care se întoarce în materie. Cred că pe termen lung nu va rămâne decât informație aici. Posibil. Și s-ar putea ca după ce testăm toată informația, trebuie să Dar, ajungem în cele în urmă la... Am avut discuția asta, nu știu, când în noiembrie sau când am avut... Tot pe final a venit chestia asta. Și am zis că poate că undeva se salvează algoritmii, Da. nu rezultatul lor în partea de materie. Acolo știi? ajung. Matricea. Matricea. S-a încercat cu tare rezultat. Ăstea, rezultatele dispar, că sunt materiale și dispar. Și atunci, din universul ăsta, o să se ia metoda asta și va fi pusă în următoarea simulare. Posibil. O fel de fundament sau setting pe următoarea simulare. Și vezi pe setting-ul ăsta cum apar noi mutații în acea nouă simulare. Și dacă mai există încă 1 miliard de universuri șobolan din astea care acum sunt testate. Foarte probabil sunt mai multe niveluri de simulare. Noi probabil că sunt un nivel nu unul foarte avansat. Știi? Iar mai făcut prost. Suntem un grup de control aici. Păi nu, că ne-am făcut pe amândoi, adică... În simularea asta suntem doar un grup de control. Întrebare bonus ultima și cu asta terminăm. Toată viața te feri de funcții și putere. Ți-e frică de tine sau ți-e frică de ei? Nu am răbdare cu oamenii. Cu chestii Ai stat administrative. 2 ore jumate aici și eu trebuie să fug la aeroport și tot nu mă dau dus. Tu zici că n-ai răbdare, eu cred că ai. Nu neapărat cu oamenii, cu hârtiile. Nu place, asta cu administrația nu-mi place deloc. Administrație, bani, semnături... Dacă ai avea putere, ce ai face cu ea? Dacă aș fi pentru o zi președinte, Nu știu, nu am v-aș amaneta pe toți și nu mă Oricum, prinde. în niciun caz nu aș de. Nu, eu sunt foarte confortabil cu meseria mea. Puterea mea și acolo granturi, ca să am bani de cercetări. E singura putere pe care pot să o am. Te duceai să-ți iei funcție, să-ți dai bani ca să continui chestia. Da, ceva în genul. Altfel nu. Ca să puterea introduci nu mai mă multă interesează. nebunie în sistem, să validezi mai multă informație. Exact. Adică nu mi se pare că am alt job în lumea asta. Nu pot să controlez oamenii prin putere și mai departe. Nu mă interesează. Ai primit vreodată granturi de la oameni de afaceri și corporații din România? Nu. De ce? Dar nici n-am aplicat.
Adică știu că am fost la ceva de astea prin New York, de exemplu, prin 2011. Dar de ce nu investesc oamenii bogați în așa ceva? Investesc, nu am avut ghinion, pur și simplu, adică chiar am avut ghinion. Noi am calificat cu o aplicație de neuromarketing la o de-asta internațională și final a fost la New York, la sediul Google din New York. Am fost cu șeful meu de atunci, el a fost cu ideea, eu am fost cu aplicația și a aplicat fără știrea mea și i-a spus că vezi că merge la New York luna viitoare, dar de cu ce ocazie? Păi cu ocazia asta. Și am ajuns acolo și acolo era piciu, dacă vorbeai la mai mulți prezentai. Și chiar l-am prins pe unul. Deci era un tip care avea o afacere din Londra, de fapt, dar avea și în state. Și am vorbit cu mai mulți și ne-am dat seama că în toamna, ne-a fost în mai sau iunie, în iunie. În toamnă l-a căutat pe șeful meu, tipul respectiv, cu care am fost la masă atunci, și a propus să îi cumpere aplicația, dar în Londra. Și asta n-am rugat să o dea, că a avut impresia că își pierde controlul. Și după aceea Dar era o am cază. aflat că acea companie se numea Cambridge Analytica. Nu mai știu cum se chema, nu cred că se chema așa. Dar că a fost ghinion, pur și simplu. Ok. Eu cred că ați să investi mai mult în oameni ca tine, pentru că tu chiar ești la frontieră. Și sunt încă o dată recunoscător pentru timpul pe care îl oferi și pentru faptul că mi-ai dat 10 ore de ascultat. Că o să dau înapoi, nu? Ia zi, te-a durut creierul și data asta? Nu te-a durut? O să mai bine, dar uite, vezi, la episodul 4 deja Vlad al meu spune că prinde mai bine. Am mai învățat să știi. S-au și luat pastilele preventiv. Am refuzat să iau nootropic înainte de asta. Am chestia asta cu ceai verde, niște chestii și am zis, nu, o să intru cu Dragoș pe curat. Doar cafea. Da, ai o cafea minunată, dar ai lăudat-o. Așa ai zis, cafea bună ca să iasă podcastul Calmea Forță. Da. Ai ieșit un podcast puternic astăzi, cum ar zice Vlad. Dragoș, mulțumesc. Și eu mulțumesc. Recunoștința noastră și a comunității. Și a tuturor care ascultă. Da. Episodul numărul 4 o să-l adăugăm în corpul de antrenament. Să știi că m-am pregătit, am încercat să mă pregătesc cu mitos pentru tine, n-am reușit, că mi l-au luat ăștia să mă descurc cu opus. Dar până data viitoare poate fac cu mitos. Corpul de antrenament cu mitos, să știi. Scoatem un podcast în care ne ascultă doar noi pe noi, știi? La un moment dat. Da, și facem mișto de noi. Exact. O să fie un podcast de sufragerie. Să știi că eu pot să-ți creez pe baza celor 4 podcasturi pe care le-am transmis până acum, infinit de multe podcasturi pe toate subiectele pe care le-am pornit aici și de stăm doar și le ascultăm. Numai că problema asta este că tot în grupul de control o să rămân. Cred că asta o rămâne cumva tema la podcastului de astăzi. Bine ați venit în grupul de control. Alături de noi, Dragoș Cârneci, încă o dată mulțumesc. Și vă dacă v-ați uitat, trebuie să le mulțumesc mai ales membrilor noștri care ne susțin cu abonamentele lor și nu glumesc. Discuții de genul ăsta sunt susținute de oameni ca tine, care acum pot apăsa pe butonul Join sau alătură-te sub acest clip video și să devină abonați alături de ceilalți care țin luminile astea aprinse și de aceea vedeți atât de puțină reclamă aici, în afară de reclama de pe YouTube, ca e de la ei. Încă o dată vreau să le mulțumesc așadar celor care ne susțin cu abonamentele noastre și poate alegi să devii și tu unul. Cu toate astea, există câțiva sponsori acolo în descriere care au linkuri. Mergeți pe acolo, vedeți ce și cum, ca să le arătați că a meritat investiția lor. Și cam atât pentru astăzi, dar până data viitoare să vă fie numai bine.